Alexandru Rusu prezintă Maraton de Duminică, o producție Radio România Actualități. Pentru unii, Valentine's Day înseamnă doar un semn al globalizării. Pentru alții, un prilej în plus de a-i spune la mulți ani sufletului pereche. Iar eu am acum ocazia unică de a oferi tuturor, cei drept cu ajutorul imaginației, un trandafir roșu plin de aromă. Sărut mâna bună seara, doamnelor, domnilor! Sunt Emanuel Stănculescu, iar la Radio România Actualități tocmai a luat startul o nouă ediție a emisiunii Maraton de Duminică. O ediție cu totul aparte, de-a lungul căreia vă asigur gândurile de iubire nu vor lipsi. 14 februarie, Maraton de Duminică, astăzi în regia de emisie, Costin Iorgulescu și Mariana Băjenaru. În secretariatul de emisie, Cristina Niculescu și Adela Călugăru. În cabina 37, pentru reverberații la final, Modelina Coman și Ioana Stătescu. Iar regizor muzical este Ștefan Naftanailă. Spuneam la început, o ediție de excepție a Maratonului de Duminică, o ediție în duplex. Colegul meu, Alexandru Rusu, se află în casa scriitorilor Ileana și Romulus Vulfescu. Te salut, Alexandru! Bună seara, am bun găsit, dragi ascultători. Vă salut dintr-o casă plină de cărți și de casete video, unde mă simt excepțional. Vă mărturisesc că nu sunt un fan, ca să folosesc tot un termen englezesc, al Valentine's Day. Dar mă bucur pentru că de data aceasta îmi prilejuiește momentul de a vorbi despre iubire și artă cu doi oameni minunați, Ileana și Romulus Vulpescu. Și dacă ar fi să mai găsesc încă un prilej de bucurie legat de Valentine's Day, mă gândesc că odată cu această sărbătoare comercială, românii au regăsit dragobetele. Sărut mâna distinsă, doamnă, bună seara, maestre! Dragi prieteni, vă stau la dispoziție cele două numere de telefon, 021-312-1054, 021-312-3558. Pentru SMS-uri aveți 0748-887766. Emo le va reaminti pe parcursul emisiunii. Vreau să mulțumesc și eu echipei tehnice, inginerii Daniel Andrei și Lucian Rănaciu. Vom fi împreună până aproape de ora 21, pentru că avem și un meci de handbal și vom merge să prindem de acolo finalul. În bunul obicei al emisiunii noastre, doamna Ileana Vulpescu va primi ascultătorul care pune cea mai interesantă întrebare cu romanul Sărută pământul acesta, retipărit de editura Tempus Ploiești în anul 2000 și pe prima pagină va da și o dedicație, iar domnul Romulus Vulpescu cu ediția a doua, sporită și corectată, Vechituri și novitale, editura Semne 2007, cu ilustrații de Mihu Vulcănescu. La fel, va da un autograf ascultătorilor noștri. Vă mulțumesc pentru găzduire, în primul rând, și haideți să plecăm de la Valentine's Day. Dumneavoastră, ce părere aveți despre această sărbătoare comercială, care vă mărturisesc că pe mine mă deranjează la fel de mult ca și iepurașul de Paște, să zic, doamna Ileana Vulpescu. Ilustrăm perfect descendența noastră din maimuțe, pentru că ne maimuțărim cum putem. Cum apare ceva, hai și noi. Hai și noi, a venit Valentine's Day-ul ăsta, acum am scăpat de Moș Gerilă, trebuia să-l înlocuim cu ceva, nu? Și Moș Gerilă s-a întors la ruși și acum, venind moda americanizantă, am luat Valentine's Day-ul. Eu vreau să vă spun că așa se întâmplă în istoria omenirii, pentru că să știți că nici bradul de Crăciun nu este românesc la origine. A apărut prin țările nordice moda bradului de Crăciun, cred că după 1850. Și a venit către noi, către estul Europei, prin influență austriacă, prin Imperiul Austro-Ungar. A pătruns întâi în Transilvania. Eu sunt olteancă, dintr-un sat de la 27 de kilometri de Craiova. Acolo se folosea bradul sau un pomișor, pentru că este regiune de șes și acolo nu cresc brazi. La moartea unui tânăr, când se împodobea cu panglici.
Numai atunci. Nu exista în satul meu cineva să facă pom de Crăciun. Inclusiv noi care eram mai răsăriți. Nu. Nici la oraș nu se făcea pom de Crăciun, să știți. Era o raritate. O raritate. Pot să spun că mai mult s-a făcut pom de Crăciun în vremea comunismului, în chip de reacție față de Moș Gerilă. Românul își făcea de Crăciun pomul acasă și la instituții se făcea pomul pentru Moș Gerilă de anul nou. Pentru că anul nou este o sărbătoare internațională, Crăciunul este o sărbătoare creștinească. Corect. E, așa este și cu Valentine's Day. Dacă ni s-a oferit noi acum marfa asta, de ce să nu punem mâna pe ea? Iartă-mă, maestre, nu mulțumesc. Eu voiam să fac o precizare. Vă rog. Foarte interesant, Valentine's Day-ul ăsta, cum să spun, eu nu știu englezește și pronunța napoda, să știți un lucru, e foarte vechi, cel puțin în Franța. Un mare poet francez, Charles d'Orléans, de altfel eu am făcut o traducere pe vremuri din el până în 75, el are o mulțime de rondeluri sau cântece numite Valentine, pe care le oferea prilejul zilei dragobetelui lor, care era Valentina. Și ele se chemau chiar Valentine. Rondelurile respective sau cântecele respective și ți-am trimis o Valentină, așa mai departe. E ca un mărțișor. Da. Exact, exact. Păi era, de fapt, era, dacă te uiți la, cum se cheamă la, asta era pe 14 februarie, stilul vechi. Deci am făcut această precizare ca să știți că nu e chiar, în orice caz, noi nu aveam așa ceva și n-am avut niciodată și ea lămurit. Dar eu am ținut să fac precizarea că francezii, deci nu, nu e o sărbătoare americanească, nu știu cum. Asta ea este legată, este și o poveste frumoasă de anul 2070 de împăratul roman Claudius al II-lea, care a cerut anularea căsătoriilor și logodnelor, iar doi preoți au refuzat să facă acest lucru. Unul dintre ei a fost prins, îl chema Valentin și a fost decapitat chiar pe 14 februarie. Haideți să facem trecerea la iubire. Și nu uite, printr-o Alexandru, poezie, da, surpriză, da? Da, printr-o poezie din cartea dumneavoastră De amor și de amar, argumentul care se numește Arsamandi. O să vă rog, domnule Romulus Vulpescu, să citiți această superbă poezie și să zicem superbă, dar să vorbim despre dragoste până o găsiți. Distinsă doamnă Ilana, ați și găsit-o. Da. Distinsă doamna Ilana Vulpescu, Nichita Stănescu spunea despre Romulus Vulpescu că este în același timp propriul personaj. Cum e să trăiești atâta vreme, de mai bine de 50 de ani, cu un personaj? Domnule dragă, te obișnuiești ca și la teatru. Ca și la teatru te-ai dus să vezi o piesă, te uiți la personaje și te-ai obișnuit cu ele. Noi ne cunoaștem din anul 1953. Ne-am căsătorit în 1958, deci dovedim o mare rezistență la această instituție. Da, da, fac precizarea că în acei 5 ani de logodnă contează ca la militari. Dumnezeu, se pun vechime. Dumnezeu, vă rog să vă gândiți. Ca la muncă de categoria a doua la care se... Nu, la militari, da, la militari, anii de front... A, erau dublu la pensie. Păi, pe bună dreptate. Păi și asta la mine n-a fost un front? Eu sunt de părere că orice căsătorie ar trebui să primească regim de muncă de categoria a doua, adică o categorie grea. Pentru că este o instituție foarte complicată. Ca și instituția materno-paternă. Eu cred că nimic nu e mai greu pe lumea asta decât să crești copii, să crești oameni, nu? Ei, și căsătoria cere imens de multă înțelegere, bunăvoință, toleranță. Este să obișnuiești cu defectele celuilalt și să le tolerezi.
Dar minteri și cu vecinii, trebuie să te obișnuiești. Gata, lasă, nu unde? Ai un om, te-ai gata, lasă. Haideți cu poezia, maestru, vă din suflet. Am găsit-o de mult și n-a pus să o place. Vă rog. Poezia e scrisă, nu mai știu când. 1953 mi-ați dat și mie. Da. Astă vară, pe plaja fierbinte, barcagiul mi-a adus aminte un vechi proverb oriental. Jurămintele femeilor sunt scrise pe nisip. Fiica lui, Fatma, cu vălul pe chip, a intrat în apă și a scris pe val: te iubesc, privindu-mă. O să vă rog de asemenea să pregătim și Evocare. Este o poezie care se referă chiar la doamna Ileana Vulpescu. Spuneam că sunt aici înconjurat de multe casete video. Aș vrea să vă întreb ceva. Vă plac aceleași filme? Dumneavoastră spuneați undeva, doamna Ileana Vulpescu, că dacă un film 5 minute nu vă spune nimic, nu vă mai uitați la el. Nu. Domnul Vulpescu probabil că se uită vreau ca cineast. Vreau să vă spun, mă rog, el este mai mazochist decât mine, dacă pot să spun astfel. Eu, dacă în 5 minute un film n-a avut măcar o imagine care să mă atragă, zic, pardon, scuzați, viața mea e prea scurtă ca să mi-o pierd. Eu iubind enorm filmul, dar film. Vreau să văd acțiune, vreau să văd personaje, vreau să văd psihologie într-un film și vreau să văd dialog într-un film. Dacă să vezi dialog, vreau să văd. Să aud. Să aud, dar de ce spun să văd? Pentru că eu citesc. Uh-huh. Că la noi se dau Din fericire subtitrate. Suntem... Și de asta am zis să văd că mă uit la ce citesc. Suntem una dintre puținele nații care păstrează subtitrarea și dă, ceea ce e foarte bine, pentru că auzi vocile originale, oricât ar fi la dublare, știți foarte bine că nu e... Sigur. Deci plus noi... că mai înveți și o limbă străină cu ocazia asta, dacă ești atent. Da, decât. la nivelul dialogului. Ce fel de filme vă plac? Cam aceleași lucruri pe care eu sunt mare amator de western-uri. Western arată-mi toată ziua, de zi și noapte, și stau și mă uit la western-urile de tip clasic, dar de John Wayne, etc. Și sunt teribil de... îmi plac la nebunie. Trebuie să vă spun că m-au plăcut și îmi plac și o mulțime de filme românești. Mai puțin zilele noastre, n-am prea văzut, după 90 încoace am văzut mai puține, dar înainte am văzut o mulțime de filme excelente. Sunteți legat de radio foarte mult, ați făcut foarte multe emisiuni, da. Vreau să vă fac o surpriză. Vreau să vă aduc prin telefon la dumneavoastră acasă un om de radio de care sunteți legați. Da, nu mă lăsați. Imediat o să citim și poezia, dacă l-avem pe Titus Vâjeu. Este alături de noi în direct. Bună seara, Titus, te salutăm de la Romulus și de la Ileana Vulpescu. Bună seara. Salut, Titus. Bună seara, Romulus Vulpescu. Sărbunea, doamnă Vulpescu. Fericesc echipa radioului care se află acum acolo în inima Bucureștiului, în biblioteca poate cea mai spectaculoasă și cea mai bine alcătuită din România în acest moment. Mă refer la bibliotecile private, desigur, dar poate că și față de bibliotecile publice, această bibliotecă are un ascendent, pentru că a fost alcătuită de doi cărturari străluciți, doi oameni care au iubit cartea încă din pruncie, aș spune, oameni care și-au sacrificat timp, bani, energie în alcătuirea acestei biblioteci unice. Sunt doi cărturari, cum spuneam, două ființe fără egal în cultura noastră, poate așa, dacă ne gândim la Dosoftei, la marile figuri cărturărești ale neamului nostru, dar am o mare emoție, pentru că ani de zile
m-am găsit acolo, în această bibliotecă a familiei Ulpescu, și cred că a fost un teritoriu privilegiat în care am făcut cele mai interesante călătorii în timp. Și în acest fel l-am întâlnit pe Romulus Vulpescu nu numai în strada Radu Cristian numărul 1, l-am întâlnit și în Roma Antică, atunci când el stătea aplecat asupra versurilor lui Vergilius. L-am întâlnit pe străzile Florenței, a unei Florențe renascentiste. De altfel, trebuie să vă spun că Romulus Vulpescu este chiar posesorul unei diplome de cineast obținută în cetatea Florenței. L-am întâlnit la Blois, acolo, la curtea principelui Charles d'Ornan, pe care l-a tălmăcit românește atât de minunat poemele în formă fixă ale lui Charles d'Ornan. El este de altfel și traducătorul inspirat al poeților Pleiadei. Avem datorită lui Romulus Vulpescu o întreagă bibliotecă. El ni l-a restituit pe Rabelais într-o limbă spectaculoasă. El avea să ne Iartă-mă, Titus, da. Să știi că la un moment dat am făcut și împreună cu Ileana o repovestire pentru copii și pentru tineret, ilustrată, da, de Val Munteanu, care e foarte... Prietenul tău, Val Munteanu, pentru că ai fost și prietenul unor mari graficieni și mari pictori, dar mai ales graficieni, pentru că erai legat de carte, de Val Munteanu, de Micu Vulcănescu, mi-amintesc, da, de asemenea, te-a legat o mare prietenie. Dar ești cel care ne-ai dus către pata fizică la un moment dat. Da. Ni l-ai arătat pe Alfred Jarry în toată splendoarea lui și în toată această formidabilă evanescență care a dus la nașterea tuturor avangardelor secolului 20. Jarry, la sfârșitul veacului al XIX-lea și începutul secolului 20, a fost cel din tâi. A fost ceea ce a fost urmuz la noi, la români, prin anii 20. Un antecesor, un predecesor al avangardei. Titus, vreau ce... să-ți spun... Da, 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 spune, te rog. Nu, iată de ce consider că dumneata Alexandru Rusu și colegii noștri de la radio te afli în această zonă de grație a bibliotecii Romulus Vulpescu, alături de stăpânii bibliotecii, doamna Ileana Vulpescu, care este o scriitoare atât de iubită, autoarea probabil a unei cărți, adică sigură, a unei cărți care probabil a fost cel mai mare succes de librărie din ultimii 50 de ani. Mă refer la Arta conversației. Titus, ei doi sunt în seara aceasta și stăpânii sufletelor ascultătorilor noștri. Doamna Ileana Vulpescu vrea să spună Titus, ceva. Titus, dragă, vreau să spun că dacă mai vii la noi, canapeluța de lângă calorifer, da, nu mai e liberă, încât trebuie să-ți aducem scaun de la bucătărie. E plină cu cărți. E plină cu cărți. Exact, exact. Da, da, nu mă mir, cărțile se tau și pe jos și în rafturi. Da. Și acum, Titus, mi-a venit o idee și o să te rog, pentru că suntem, da, în direct, să nu mă refuzi, să vii odată la maraton, să evocăm și întâlnirile pe care tu le-ai avut, pentru că, iată, așa cum spuneai și tu, muncind la acest microfon, avem bucuria, avem privilegiul de a ne întâlni cu oameni deosebiți. Îți mulțumesc mult, Titus, pentru prezența în emisiune. Și eu vă mulțumesc și transmit familiei Vulpescu gândurile cele mai bune de sănătate, pentru că în primul rând sănătate le trebuie ca să-și ducă mai departe proiectele literare, care nu sunt puține. Sunt absolut convins că și Ileana și Romulus Vulpescu mai au foarte multe proiecte care vor fi transferate în cărțile pe care le așteptăm și pe care le vom iubi, așa cum îi iubim și cărțile scrise până acum. Bună seara! Bună seara! Da, iartă-mă, Titus, te mai țin, da, o secundă cu o întrebare. Da. Mă auzi, da?
Da, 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 te aud. Așa. Spune-mi, tu cum ai vorbit acum? Cu Udinii sau cu Udina? Ții minte că te-am mai întrebat. Da, da. Filologul din tine nu se dezminte. Am înțeles. Vrei să intri în polemică cu Academia Română? O să o facem puțin mai târziu. Să intru cu Academia Română? O să o facem puțin mai târziu. Da. Să ascultăm acum evocare recitată în direct de Romulus Vulpescu la maraton. De câte iubire eram în stare, adă-ți aminte, în studenție, de câte poetici nobile, rare, glorii și riscuri, flamură ție, cerute crâncene prin timp întoarse, câte popasuri, câte săruturi, ce punți prăvălite, ce flote arse, câte ciocniri, ce sunet de scuturi, clipele tinere și idolatre, încă mi-e sete. Plină e cana, părul tău flutură prin amfiteatre. Timpul reține-l, scade Ileana. Ca dovada că am scăzut mult. Tudor Gheorghe cântând, recitând Romulus Vulpescu. Stau într-o cafenea la Târgu Mureș și beau o cafea. Orașul e trist, ostil, maghiarizat și gureș, cu lume rea, n-am bani. N-am bani, n-am inimă, n-am chef să mai scriu versuri. În fiecare prost presimt un șef și întrebă de mersuri. Abandonat de tine trag tutun și mi-e cam silă, că-n barba aborigenele văd un semn de prăsilă. Cum m-aș ridica voivoda al dreptac într-un scurt iureș, întreagă cafenea o praf s-o fac la Târgu Mureș. Și-am plecat. Mâine este astfel. Maraton de duminică, stop cadru în actualitatea politică. Alexandru Rusu, ai legătura din nou. Foarte rapid va fi acest stop cadru astăzi cu colaboratorul nostru permanent, Cristian Pârvulescu. Bună seara, domnule Pârvulescu. Săptămâna trecută, guvernul a aprobat legea unitară a pensiilor, care naște controverse atât în rândul celor favorizați cât și la sindicate. Monica Iacobriți are un nou dosar penal pentru care DNA-ul a cerut ridicarea imunității parlamentare și marți Comisia Europeană a fost votată cu o largă majoritate. Ce comentați? Despre pensii tot vom mai vorbi, așa că prefer să vorbesc astăzi despre votarea Comisiei Europene, de fapt despre o excepție românească la votul de marți de care vorbeați. România este singura țară care a votat cu toți parlamentarii săi în favoarea actualei Comisii Barroso. Nici o altă delegație națională nu a mai cunoscut o asemenea situație. Este bine sau este rău, e greu de spus, dar faptul că este o particularitate merită semnalat. Cu atât mai mult cu cât știm foarte bine, Parlamentul European, iată, este în momentul de față într-o diferență clară și într-un diferent, aș putea spune, cu România și în privința scutului antirachetă și în privința relațiilor cu Statele Unite ale Americii. Să fie vorba despre atitudinea pro-europeană a românilor, așa cum toate sondajele de opinie, inclusiv Eurobarometru, sondajul pe care Comisia Europeană analizează de două ori pe an, o arată, sau să fie vorba doar de simplu compromis și mai degrabă de conformism. Cred că despre lucrurile astea însă vom mai discuta în funcție de evenimentele de la Bruxelles și Strasbourg. Săptămâna viitoare, miercuri, vicepreședintele companiei Gazprom, Alexander Medvedev, face o vizită la București pentru a discuta cu autoritățile române despre realizarea societății mixte Rom-Gaz-Gazprom. Joi la Zagreb are ceremonia de investire a noului președinte croat Ivo Josipovic, iar sâmbătă avem congresul extraordinar al PSD. Ce comentați? Despre ceea ce vă duc despre congresul PSD, toată lumea vorbește despre congresul PSD, de ce n-am face și noi? Cu atât mai mult cu cât lucrurile devin din ce în ce mai tensionate, acuze de fraudă, discuții privind organizarea congresului la Comexpo sau la Parlament. În orice caz, bătălia pare să fie foarte dură și se centrează doar în jurul persoanelor. Nimic despre programe, nimic despre doctrină, nimic despre militanți.
Poate că despre asta vor discuta pesediștii după aceea, dar acest congres pare să fie unul grăbit, doar pentru ca partidul să depășească momentul de degringoladă de după alegerile din decembrie. Și în funcție de revenirea PSD-ului vom putea vorbi și despre revenirea politicii românești la un tip de normalitate pe care în orice caz în ultimile două luni n-a cunoscut deloc. Mulțumesc, domnule Părvulescu, pe săptămâna viitoare, după muzică, telefonele ascultătorilor noștri. Locul întâi acum la maraton de duminică în top 30 Radio România Actualități, Jordan Sparks, SOS. What's up, girlfriend? Something's going on. You gotta look about to tell me what's wrong. Is that your boyfriend dancing with that girl on the floor? We had a dance now. Time to show our weapons of choice. Maraton de duminică de Alexandru Rusu la România Actualități. Și 021-312-3558 sunt numerele de telefon unde le puteți adresa întrebări invitaților noștri. Există și un număr pentru întrebările prin SMS 0748-887766. Ne reîntoarcem acum în casa distinsei familiei Vulpescu. Alexandru, sunt și doi ascultători deja la telefon. Te rog să-i prezinți. Domnul Victor Călinescu din București este primul dintre deși. Bună seara! Bună seara! Tot respectul domnule Rusu, echipei dumneavoastră și distinșilor dumneavoastră invitați din această seară. Îmi permit a pune și eu două întrebări. Vă rog frumos. Una cu un supun. Ce amintiri mai deosebite păstrați în deputăție și ce a determinat o personalitate ca dumneavoastră să facă să intre în politică? Și a doua, ce părere are ilustra familie Vulpescu despre prostituția, despre avalanșa de non-valoare din ziaristică și literatură? Aici nimic despre politică. Mulțumesc, domnul Călinescu. Prima întrebare vă este adresată direct, domnule Vulpescu. Da, fac precizarea că nu am intrat, am intrat în Parlament. În Parlamentul acela n-a fost un Parlament obișnuit, a fost o adunare constituantă, adică o adunare menită să elaboreze Constituția României. Și am intrat cu speranța că voi putea da o zi națională României. Și am reușit. Am dat-o. La caracterizarea care trebuia făcută acestei zile, adică la expunerea de motive pentru ce ai ales ziua asta și nu alta, am riscat, gramatical vorbind,
să repet și să folosesc tautologii. Am spus că România este o țară unică, unitară, indivizibilă, de neîmpărțit și așa mai departe, dând toate caracteristicile acestea, pentru că știam deja că există de pe atunci tendințe de separatism. M-ați înțeles bine ce spun eu acum? E, vreau să vă spun că acest lucru s-a manifestat încă de atunci, de la tot felul de amatori de pe atunci, de globalisme, de separări zis culturale, dar de fapt vizau separările teritoriale, lucru care se face foarte vădit astăzi. Sper că toată lumea și-a dat seama și-a observat ce se întâmplă. E bine, asta a fost prima, și asta am izbutit cu Ziua Națională. O a doua dorință a fost să dau, apropo de limba română, o lege a limbii române. O lege pe care răposatul meu prieten George Prutean. George Pruteanu a încercat și el, dar de asemenea n-am izbutit, o lege prin care limba română să aibă tratamentul, cum să vă spun eu, steagului, tratamentul, deci steagului, de simbol național, așa, de simbol național, să fie limbă oficială și de stat. Am zis clar, pentru că încă de atunci existau și există astăzi, sunt vădite clar, să fac referendumuri despre limba română, nu se poate așa ceva. Adică eu sunt profund indignat. Haideți la a doua întrebare. Doamna Ilana Vulpescu, ce părere aveți despre avalanșa de non-valoare din presă și literatură și apoi o să răspundă domnul Vulpescu. Domnule dragă, non-valoarea s-a purtat întotdeauna, acum este mult mai evidentă decât înainte. Pentru că în timp ce înainte, totuși, erau niște profesioniști ai gazetăriei. Astăzi este inadmisibil ca în Jurnalul Național, pe care eu îl consider o publicație serioasă, să văd balastru cu litere de o șchioapă. Pe balastru spun muncitorii șantieriști, dar nu este posibil într-o gazetă să văd balastru, când cuvântul este balast. Că doar avem mari intelectuali în România care spun de Eminescu că este un balast. Totuși îi spun corect balast și nu balastru. În afară de asta, iară, într-un articol al lui Adrian Păunescu, care este un filolog, este posibil să-i spun, îl mă oribilează? Nu, asta e greșeală în loc de tipar. Păi, cine corectează acolo crede că verbul este a oribila de la oribil? Nu este, domnule, este a oripila, care înseamnă a ți se ridica părul măciucă. Îl corectează pe Adrian Păunescu. Păi, dacă la o asemenea publicație, pe care eu o consider serioasă, sunt oameni care scriu acolo cu mult talent și se vede că sunt oameni școliți, nu se poate așa ceva. E și, iertați-mă, nu mai este o gazetă să nu vezi acolo o muiere aproape în pielea goală. Dacă asta mai este presă, să mă ierte bunul Dumnezeu, că se vinde. Ce să spun? Despre treaba asta? Da. Păi, ea a spus totul. Adevărul este următorul, că adevărul e mult spus, e exagerat spus. Ce se întâmplă? S-a tabloidizat, cum se spune, cam toată presa românească. Și și gazete care păreau serioase până la un moment dat au luat-o pe partea asta cu, au luat-o prin arătură, Clicu și alte publicații din astea, încât eu nu mai știu ce să, adică îmi vine să nu mai scriu. Și de altfel nici nu prea mai scriu la gazete, vreau să spun, îmi văd de scrisul meu acasă și bună ziua. Că n-are niciun rost. De adică despărțirea în silabe n-a auzit nimeni în România. Bun, al doilea ascultător, mă rog. Domnule Ștefănescu din Buzău, vă salutăm, bine ați venit. De noastră. Bună seara, puțin mai tare, domnule Ștefănescu, vă rog frumos. Bai, vei, vă auzi, și că trăiți. Haideți cu întrebarea, vă rog. Întrebarea este următoare.
Moldova are... Ce anume? Da, vă aud, spuneți. Moldova a înființat-o Dragoș Vodă. Așa. Bun. Haideți la concret. Dacă Dragoș Vodă a fost un foarte prostime la urmat, sau talpațări la urmat, nu? Haideți la concret, haideți cu întrebarea directă, vă rog frumos să lăsăm această incursiune în istorie. Păi, dacă o adaptăm la ora actuală... Dacă n-aveți o întrebare sau o să vă rog să lăsați întrebarea colegilor mei, să luăm muzică și apoi să ne întoarcem, Peter. Exact, următoarele repere la Maratonul de Duminică Italia, Carnavalul de la Veneția și Festivalul de la San Remo, iar până atunci prima iubire și ultima, Gabriel Cotabiță. Am adus cel presărat cu noi. Să uiți, te rog, de s-a întâmplat cândva să fii urmat de cât un drum mai greu. Uită tot ce nu-mi iert eu, dar nu uita când viața mea ești prima iubire și ultima. Și n-am să mă mai opresc să te urmesc. Tu mi-ai adus o viață în plus și prima iubire și ultima. Trăiesc și mă întreb, trăiesc. Și 49 de minute la maraton acum în direct. Colega noastră fericită, Gabriela Bobeș, spun că este fericită pentru că este la Carnavalul de la Veneția. Să rămână, Gabi, ești în direct. Bună seara, bună seara, Alexandru, bună seara ascultătorilor de Radio România de aici, de la Piața San Marco. Gabi, foarte repede aș vrea să-mi spui, pentru că suntem și într-o mică întârziere de timp. Cum se petrece, Gabi, ziua îndrăgostiților în orașul îndrăgostiților în Veneția? În primul rând, aici este ferie ecologică, acum carnavalul, lumea e fericită, după cum bine auzi. Sunt o grămadă de costume minunate, albinom de recitariste care s-au trezit atacate din senin de cromozomi X și Y, cărțile de joc din bărețe, echipa de dezinfecție care prinde turiștii singuratici într-o plasă uriașă și apoi îi dezinfectează cu ajutorul tunului de confeti.
este globul terestru și dușul, femeia Caracatisă, femeia Meduză, ce să spun, o mulțime de costume extraordinare. Am înțeles. Un lucru foarte interesant, țin să spun, este extrem de amuzant că în timpul carnavalului Veneția este singurul loc din lume unde poți intra mascat în bancă, fără ca poliția să intervină. Excelent. Am văzut oameni ieșind mascați din bancă și nimeni nu s-a mirat, nu e nicio problemă. Vezi că nu să te mai lase cu masca în aeroport când te întorci. Mersi mult de tot. Ștefan Naftanailă, repede, avanpremieră la San Remo. O să te rog, Ștefan, în 30 de secunde, pentru că vom avea duminica viitoare rezultatele, să-mi spui dacă la festivalul de la San Remo piesele de dragoste au avut un loc sau vor avea și anul acesta un loc deosebit. Un loc deosebit în toate piesele sau aproape în toate piesele, subiectul de iubire este foarte, foarte mediatizat. Altceva vreau să spun că San Remo a intrat deja în sărbătoare pe ultima sută de metri. Marți seara, începe cea de-a 60-a ediție, se așteaptă oaspeți de seamă, Robbie Williams, Tokyo Hotel, Jennifer Lopez sau Susan Boyle, și așteaptă un concurs extraordinar, ținând cont de faptul că mulți dintre mari cântăreți au fost eliminați, mai astfel la Albano, la Medeo Minghi și chiar și la românca Ramona Bădescu. Ea a încercat să participe și a fost respinsă alături de ceilalți mari, da. Toto Cutugno, Nino D'Angelo sau Irene Grandi se numără printre cântăreții consacrați care participă la concursul. 16 consacrați, 10 din 10 debutanți, așa că rămâne să vedem cine va câștiga dintre cei. Iar săptămâna viitoare vom avea o analiză completă de la tine. Îți mulțumesc din suflet, da. Ștefan, domnule Vulpescu, știu că sunteți apropiat de Italia, l-ați tradus și pe Dante. Oricum, ce părere aveți despre Dante, Italia? Debutul meu în literatură a fost ca o traducere în 56 cu Torquato Tasso, cu o piesă a lui Aminta, care trebuie să reapară, să retipărește, evident, îmbunătățită și așa mai departe. Dar nu la asta mă refeream. Ziceam că tot spuneați, am auzit, ăia intră mascați, iesă mascați, am fost și la Veneția când cu Constituția, când am fost trimis în diverse locuri niște echipe și în străinătate, și vreau să spun că am fost luați drept model de niște țări. România, atunci când făcea, elabora Constituția, a fost luată drept model și unul dintre locurile în care am fost luați drept model a fost chiar Veneția. Am fost la Veneția, unde era o întâlnire internațională. Dar apropo de asta, spuneam, domnule, peste tot auzim asta cu bănci, cu mascați, cu așa, da. Toată lumea vorbește de iubiri, de iubite, de soție nu vorbește nimeni. Eu vreau să spun, exact. Adică să mă pun bine și cu nevasta, cumva. Vă rog mult de tot. Am dat eu cu diverse alte, hai să, și vreau să vă spun că o să auziți la un moment dat, sau după ce se termină, să vă explic ceva. Vă rog. Că legat de, iată, o poezie scrisă în 64. Te caut și te aflu întotdeauna, te regăsesc și apoi te pierd altunde, în pragul verii invocând furtuna, cu masca ploii sub frunzare scunde, te redescopăr când mă ceartă marea, eleva cu ghiozdan ce mă seduce, ți-am regăsit în ochii ei culoarea și îți pierd privirea iar la o răscruce. Cum deci să-ți număr pași într-o măsură, răcind în rime aceste sentimente? Cum să-ți tai părul spornic la cezură, învinețindu-ți gura cu accente? Am subliniat special cuvântul cezură, pentru că de câte ori a trebuit să apară în carte, corectura de tipografie modifica în cenzură. Cum i-a modificat lui Adrian Păunescu verbul a oripila? Ai mai spus a oribila. Da, ai mai spus. Da. Dar deci nu la cenzură, ci la cenzură.
nimeni nu știa că este separația asta între două picioare de vers și așa mai departe. Vorbim despre dragoste și despre artă cu Ilana și cu Romulus Vulpescu în casa domnilor, dragi prieteni. Vă stau în continuare la dispoziție telefoanele. Suntem, așa cum spunea și Titus Vâjeu, într-una din cele mai importante biblioteci. Acum a apărut internetul și a apărut biblioteca virtuală și aș vrea să vă întreb ce părere aveți dumneavoastră despre acest lucru. Doamna Ilana Vulpescu. Dumnezeu, că am o părere foarte bună. De vreme ce lumea astăzi cumpără tot mai puțin cărți și în mod explicabil. În primul rând sunt scumpe, deci nu sunt la îndemâna oricui. În al doilea rând ocupă loc. Oamenii nu au case așa de mari încât să-și permită să ocupe spații mari cu cărțile. Și este un mod de a ajunge, de a face lumea să citească. Din păcate, nu sunt foarte multe cărțile care sunt posibil de citit în acest mijloc, pentru că cere timp să transpui o carte care să poată fi citită pe un calculator. Dar n-am nimic împotriva acestui lucru. Totul este ca lumea să citească. Domnule Romulus Vulpescu. Eu am o părere oarecum contrară. În sensul că încă din am scris o poezie numită Epitaf pentru carte. Un sonet ocazional care mi-a fost decernat, marele premiu pentru întreaga activitate în domeniul cărții pe anul 2001 la Ministerul Culturii și al Cultelor. Pătrunde frigul morții în biblioteci, se încuibă mucegaiul în volume, azi internetul e stăpân pe lume, sit tibi terra levis, carte, pleci, adică fie țărâna ușoară carte. În pagini instalat un somn de veci, întoarsă în țărâna humei mume, rămâi o noțiune fără nume, te-au abolit computerele reci. Schimbată-i noima, fost și strâmb erez. În evul sterp cu norme aleatorii, răstimpul mohorât al fastei glorii, ți-a dat prohod un ultim înțeles. Incluș în anonimul tău deces, cu tine odată mor și autorii. Ne întoarcem în studio și după știri venim din nou în casa Ilenei și a lui Romulus Vulpescu. Exact, ora 19, știrile aici la Radio România Actualități, iar chiar acum la maraton ascultăm una dintre piesele propuse pentru Eurovision. Trupa Zero, Lay Me Down. Funny thing you should say, you're leaving today. Don't expect me to stay tonight, I'm on my way. Funny thing that you care about you and me. My tears will not be afraid to fall on my face, baby. Lay me down in the falling rain. Is it you or am I dreaming about you, angel? You feel my love's not real. You came along and broke all the walls made of tears. Funny thing, you and I waste so much time. Don't cry for me when I'm gone. Aici București, Radio România Actualități.
ora exactă. A fost ora 19. Bună seara, sunt Constanța Comănici, ascultați știrile Radio România. Cabinetul de miniștri urmează să se reunească în ședințe ordinare și în afara sediului guvernului de la București, a anunțat premierul Emil Boc într-un interviu acordat agenției Mediafax. O primă astfel de ședință va avea loc pe 10 martie la Iași, unde pe lângă discutarea problemelor obișnuite ale agendei guvernului, se vor analiza și problemele specifice Iașului și Moldovei. Reuniuni de același gen ale executivului vor avea loc și la Cluj, Timișoara, Constanța, a mai precizat Boc. Ultima ședință a guvernului în teritoriu a avut loc la Pitești, în luna mai din 2002, în mandatul guvernului PSD. Cei 10 actori europeni selecționați să participe la programul Shooting Stars, ce are loc în cadrul Festivalului Internațional de Film de la Berlin, printre care se numără și Dragoș Bucur, au fost prezentați astăzi presei de specialitate. Cei 10 actori vor fi premiați mâine în cadrul unei gale. Dragoș Bucur a spus că succesul cinematografiei românești are legătură cu revoluția și cu schimbările, țara noastră având noi regizori, scenariști și actori. Dragoș Bucur este cel de-al treilea român, după Maria Popistașu în 2007 și Ana Maria Marinca în 2008, selecționat în cadrul acestui prestigios program internațional. Cel mai recent rol al său este cel din filmul Marți după Crăciun, în regia lui Radu Muntean, lungmetraj care este în producție. Cu câteva luni în urmă, actorul a încheiat filmările la The Way Back, în regia lui Peter Weir, peliculă care îi are în distribuție pe Colin Farrell și Ed Harris. Premierul turc Recep Tayyip Erdoğan a declarat astăzi la Doha că țara sa este dispusă să servească drept centru pentru îmbogățirea de uraniu iranian, dacă acest lucru poate contribui la o soluționare a crizei privind programul nuclear al Teheranului. La rândul său, premierul Qatarului a dat asigurări că țara sa are încredere în Turcia și în capacitatea Ankarei de a juca un rol în acest dosar. Ministrul turc de externe urmează să se deplaseze săptămâna viitoare în Iran pentru a încerca să găsească o soluție diplomatică la criza nucleară iraniană. Vizita lui Erdoğan în Qatar coincide cu cea a secretarului de stat american Hillary Clinton, care efectuează un turneu la Doha și Riad pentru a obține sprijinul unor înalte oficialități arabe și musulmane, în vederea întăririi sancțiunilor împotriva Iranului, notează France Press. Cer mai mult noros cu precipitații în sud și sud-est în următorul interval de timp, la București acum 2 grade și 750 de milimetri coloană de mercur, presiune atmosferică. Știrile se încheie aici, sunt Constanța Comănici, vă mulțumesc pentru atenție. Bună seara, stimați ascultători, sunt Adrian Feteco și vă prezint știri din sport. De la ora 19:30 minute se dispută la Râmnicu Vâlcea un al doilea meci foarte important în grupe pentru o ultimă Liga Campionilor la handbal feminin. Adversarele sunt rusoicele de la Dinamo Volvograd, aspect indirect în maratonul duminical. Sportivul român Raleș Dumitrescu s-a clasat pe locul al treilea la turneul de sabie desfășurat în acest weekend la Moscova. Jucătoarea română de tenis Orana Cârstea a fost învinsă în două seturi cu 6-2, 7-5 de italianca Francesca Schiavone astăzi într-o partidă din primul tur al turneului internațional feminin de tenis de la Dubai, dotat cu premii în valoare totală de 2 milioane de dolari. Suedezul Robin Söderling, cap de serie numărul 3, a câștigat turneul internațional masculin de tenis de la Rotterdam, dotat cu premii în valoare totală de 1,1 milioane de dolari. În finala programată astăzi, adversarul lui Söderling, rusul Mihail Jurni, a abandonat setul al doilea la scorul de 6-4, 2-0 în favoarea tenismului scandinav. Formația de fotbal Steaua va efectua săptămâna viitoare un cantonament de 5 zile în stațiunea bulgară Nisipurile de Aur, informează site-ul oficial al clubului din Bulevardul Ghencea. Echipa antrenată de Mihai Stoichiță se va pleca în Bulgaria mâine la ora 10 cu autocarul. Steaua are programat primul meci din retur ligii întâi sâmbăta viitoare pe teren propriu în compania formației Ceahlăul Piatra Neamț. Iată rezultate înregistrate în partidele disputate astăzi în etapa a 14-a campionatului Italiei. Chievo-Verona, Siena 0-1 la Siena, Paul Codrea Noe Volat, Cagliari, Bari 3-1, Parma-Lazio-Roma 0-2, Ștefan Radu a fost integralist la echipa Lazio, Livorno-Bolonia 0-1, Catania-Atalanta-Bergamo 0-0 și Juventus-Genoa 3-2. Februarie, luna celor mai frumoase cântece de dragoste, aduce la Radio România colecția Dacă mă mai iubești,
un album pe CD cu 15 melodii interpretate de Holograf, Ștefan Bănică, Proconsul, Filip și Felicia Filip, Laura Stoica, Mihai Preistariu, Adriana Nache și mulți alții. Dacă mă mai iubești, ascultă, o singură noapte, mi-ai luat inima, am nevoie de iubire. Cât de frumoasă ești, cântecele inimitale. Dacă mă mai iubești, un produs Roton, distribuit de Sincron și recomandat de Radio România. M-am îndrăgostit, nu mai ideea. Dragoste, dragobete, dragoberți. Februarie, luna îndrăgostiților. Ne tentează printre multe altele un spectacol unicas. Pe 22 Făurari, îndrăgitul fantautor Ducuberții, împreună cu Ceterași, Dănțăuși și alți invitați, sighetenii de viță nobilă, cântă și descântă de dragoste. Dragoberții, un spectacol făcut cu drag, din dragoste. Luni, 22 februarie, la Cinematograful Patria, ora 19.30. Partener media, Jurnalul Național, Ziarul Ring, 24 Fan, Folkblog.ro și bestmusic.ro. Eveniment susținut și recomandat de Radio România. Auzi tic-tacul acestui ceasornic? Ascultă-l! Sunt clipe ce nasc întâmplările vieții tale. Sunt secunde ce despart un eveniment de altul. Sunt știrile România Actualități. De la răsărit la apus, de seara până dimineața, ceas de ceas sosim la fix. Din zori și până noapte, surprindem informația în timp real, fără scăpări. Și-ți prezentăm realitatea nefardată la radiojurnalul de prânz în fiecare zi, de luni până vineri, între 1 și 2. Apoi, rămânem conectați la întâmplările zile. Le trecem în revistă de la ora 6 la Jurnalul de seară. De la ora 10 seara, înțelegi împreună cu noi marile evenimente internaționale. Aici, România Actualități. Ora exactă, știrea exactă. 19 și 7 minute, maratonul de duminică în cea de-a doua oră de program ajunge la München pentru actualitatea bavareză semnată Mihai Rusu. Vom avea de asemenea informații în direct de la meciul de handbal Olkim Râmnicu-Vâlcea Dinamo Volvograd. Meci pentru Champions League. Și nu uitați, invitat special ai maratonului sunt astăzi scriitorii Ileana și Romulus Vulpescu. Peste câteva minute ajungem din nou în studioul maratonului organizat în Casa Distinsei Familii Vulpescu. 021-312-1054 și 021-312-3558 pentru întrebări în direct sau 0748-887766 pentru SMS-uri. Și chiar acum Robbie Williams, You Know Me. Captivity is pointless. I've been doing what I like, when I like, how I like, it's joyless. Only you know me. What a waste of war this piece. Baby steps into my sleeves till I get to say sorry. I get hysterical, historical. Love is just chemicals. Give us something to stop me. Only you know me. See you in the way my heart breaks every day. You don't know cause you're not there. See if I have words to make from my bottom. Come on.
Maraton de duminică de Alexandru Rusu la România Actualități. Maratonul este astăzi în vizită în familia scriitorilor Ileana și Romulus Vulpescu. Alexandru, deja doi ascultători sunt la telefon, pregătiți să adreseze întrebări. Îi așteptăm. Domnul Ilie Olaru din Pitești, bun venit la maraton. Alo? Bună seara, vă auzim. Bună seara dumneavoastră, domnul Alexandru Rusu. Să rămână doamna Vulpescu, să trăiți domnul Vulpescu. Salut, vă bună mulțumim. Seara. Dacă îmi permiteți, am două întrebări, una pentru doamna și una pentru dumneavoastră. Sigur. Și sunt două întrebări de duminică. În această zi a iubirii, permiteți să mă opresc la cuvintele poetului și dramaturgului Tudor Mușatescu, care spunea: ce poate fi mai frumos în această viață decât o familie unită, trăind într-un colț de lume numai cu bucuriile ei? Întrebarea pentru doamnă: dacă în toți acești ani, aici în viața de familie, unde se leagă cele mai frumoase amintiri, o femeie simțindu-se dominată mai are puterea să mai și iubească? Și a doua întrebare pentru domnul Vulpescu: da. Dacă credeți în prietenia dintre oameni și cu ce argumente veniți în favoarea acestor cuvinte, acestei întrebări? Mulțumim, domnule Olaru. Vă rog frumos, domnule Vulpescu. Domnule Olaru, vreau să vă spun că dragostea este chiar chioară de tot. Nu este ca justiția care se face doar. Iubirea este... care se face oarbă chiar. Mă rog, justiția chiar se face oarbă, dar se uită bine pe sub legătura aia de la ochi. E, amorul n-are obiceiul ăsta. El, săracul, e prost. Așa că te lași dominat. N-ai ce-i face. Aici nu există rețete. Nu știu dacă răspunsul meu vă mulțumește, dar eu am fost sinceră. Domnule Romulus Vulpescu. Da, eu am, nu că am uitat, dar nu-mi dau seama ce întrebare. Credeți în prietenia asta, v-am întrebat. Da, cum să nu, firește că da. Mi-au mai rămas puțin prieteni demn de acest nume astăzi, pentru că majoritatea sunt... s-au petrecut de la noi, cum se spune, nu mai sunt printre noi, deși ei își păstrează, ca să zic așa, în sufletul meu, sufletul nostru, locul de prieteni, pe viață și pe moarte, ca să zic așa. Cel de-al doilea ascultător. Domnișoara Călin din București, sărut mâna, bun venit. Sărut mâna. Bună seara, domnul Alexandru Rusu, o salut și îi doresc la mulți ani doamnei Ileana și la mulți ani domnului Romulus Vulpescu pentru aprilie și pentru mai, și mă bucur să am posibilitatea să le vorbesc prima dată în viața mea. Am o întrebare pentru prea delicata doamnă Ileana Vulpescu, dacă nu vă supărați. Vă rog. Prea scumpă doamnă Ileana Vulpescu, vreau să vă întreb dacă știați că ați constituit un reper sufletesc pentru mine și pentru elevii unui liceu de filologie istorie în perioada trecută, când pentru prima dată în viață noi am încercat să ne dezvoltăm credința și să ne păstrăm sufletul curat citind Alta conversației și trăgând niște concluzii. Eram copii atunci și v-am iubit foarte, foarte mult. Am rămas extraordinar de emoționată după ce am citit romanul. Din păcate am suferit un accident sufletesc mai târziu și am avut, ca să spun așa, niște pietre de memorie. Dar în inima mea veți rămâne și dumneavoastră și domnul Romulus doi oameni îndrăgostiți pentru totdeauna. Mulțumim pentru telefon. Vă rog frumos, distinsă, domnul, nu e o întrebare. Doamnă, dumneavoastră ați făcut o apreciere, nu mi-ați pus o întrebare. Eu sunt foarte măgulită de ceea ce mi-ați spus și, cum să vă spun, adică, sincer, un scriitor se bucură să ajungă la inima cititorilor. Ăsta este idealul meu. Ce or gândi alții, nu știu. Dar eu zic așa, să te înțeleagă omul, să iei comunici ceva.
Deci apreciez foarte mult ceea ce mi-ați spus. Dar dacă vreți să mă întrebați ceva, eu vă stau la dispoziție. Mulțumim, domnul Șarecălin, pentru telefon. Vorbim de telefoane, telefoanele rămân deschise. Eu, iar maestrul Romulus Vulpescu, cum spunea... nu v-a întrebat nimica. Pe mine nu m-a întrebat. Nu, spunea mai devreme că aveți o poezie legată de telefon. Haideți să ne-o recitați, să-l ascultăm după aceea pe Dumnezeu. Circulă telefoanele fantastic și numai telefonul nu... Eu am o poezie care se cheamă Telefon. Am scris-o prin 65. Odaia ta, pustie de bărbat, cu husele pe umbrei de vacanță și ușa în care n-are rost să bat și patul, m-au uitat cu siguranță. Mi-a mai rămas un singur sclav, fidel, într-un regat ucis de intrigi sumbre. La glasul tău fac din exil apel să mă evoce muzical din umbre. Dar cifrul de semnale sună în gol, a timp oprit și gri ce ne desparte. Complice cu al absenței protocol, mai pică de pe raft, murind o carte. Ironic, telefonul, ferm, lucid, deși trădat, doar el mai înțelege că îmbrâncindu-mi episodul în vid, în alt culcuș încoronezi alt rege. Mai stăruie un miros de tutun răcit în amintiri și în dantele și sun nebun, inoportun, sun, dar nu se ating de receptor nici ele. El totuși pătimaș, tot cheamă lung, mecanic, ritmic, a sfârșit de lume, înnebunit că aparat și ciung, mâini n-are când revii să te zugrume. Recităm versuri aici și pisoiul se pare că este foarte încântat, a venit alături de noi, este o atmosferă superbă, prieteni. Să-l ascultăm pe Tudor Gheorghe de pe Simfonic, Toamna, cu Cartea Poștală și apoi mergem la Mioan. Sus! Lângă turnul alb, pe gri, pe rece vânt și ud, jos, cerul tâmpei se negri, și nu există sud. Brașovul fără tine-i mort, de sumbrul trist curit, bisericii negre în suflet ori, și orici rogite încât. Contemplu-n cimitirul grec, un nume brâncovar. Aș vrea să plec, nu pot să trec, și te aștept în van. N-am să revin, n-ai să revii, munți mici, munți mici și triști. Nu mai există oameni vii, cu singură există.
ales frunzirile din urmă. Te uită vastele păduri, stau veștele sub mureaua turmă de morfi aotici și obscuri. Te uită, solii cu ruste albă să se aștearnă de pe-acum, în dantelări de fine sale, pe tufa umedă, pe drum, un cinic tufa unei înscaieții. Și totuși, iată-mă venit, în pragul toamnei și al tristeții, cu gândul iarăși ispitit, de-a vântul surd, care destinde tot mai departe largul zbor, deasupra zărilor murinde, a sumbrei văi, a tuturor. Pulsul Europei. Maraton de duminică, escala la München, te salută Mihai Rusu. Bună seara, Alexandru. Bună seara, Mihai. Ne aflăm în casa scriitorilor Ileana și Romulus Vulpescu. Până să ne propui tu subiectul de astăzi, vreau să facem o precizare la ce s-a ascultat mai devreme. Am lăsat dincolo de poezia dumneavoastră și recitarea lui Tudor Iorie din Ion Barbu, pentru că știu că va lega. Erau legate, sigur că și da. Va lega și pe dumneavoastră chiar o prietenie deosebită. Da. L-am cunoscut foarte bine pe Ion Barbu. Am scos două ediții din opera lui, poetică, evident, cea matematică. Așa că, așa cum era conceput inițial spectacolul pe care l-a cântat Tudor Gheorghe, la care am colaborat și eu la scenariul acestui spectacol, așa se trecea, se lega. Așa că să știe publicul, ascultătorii, că poezia mea s-a sfârșit acolo unde s-a sfârșit, la Cartea Postală la Brașov. Și s-a intrat în acest Ion Barbu, de altfel unul dintre cei mai mari poeți pe care i-a avut țara noastră, poet deja clasic, la fel ca Arghezi, adică de mare talie. Sigur. Mihai, ce se întâmplă în Europa? Dar în primul rând să spun bună seara, stimate doamne și stimați domni, și aceea să salut pe amabile tale gazde, pentru că tu ești de această dată invitat și nu invers ca duminica trecută sau ca de obicei. Iată, pentru că am aflat că ești invitat la aceste mari personalități ale culturii românești, m-am gândit să dau o tentă filozofică corespondenței noastre cu permisiunea domnului Vulpescu și a mea voastră. Și voi începe întâi cu o întrebare. Care este categoria socială din Germania, și nu numai, certată cu legile fiscale? Răspunsul, dacă cumva mai ezitați, oamenii bogați, pentru că cei sărați nu au cu ce plăti. Și iată, aflăm din anumite documente ale elvețienilor că politicieni, judecători și oameni de afaceri din Germania, circa 2000, și-au depus bani în Elveția și Liechtenstein, fără a plăti taxe aici, taxe fiscale în Republica Federală. Aceste 2000 de persoane se află listate astăzi pe cele 3 CD-uri de care vorbeam săptămâna trecută, ce urmează a fi cumpărate de guvernul german, care va plăti 5 milioane în vederea nominalizărilor și plăților retroactive. Pentru băncile elvețiene, operațiunea de desecretizare făcută ilegal de diversi angajați, precum și vânzarea evazioniștilor germani guvernului de la Berlin, este un delict penal, adică un fur de date profesionale, comerciale, intime, dacă vreți, care amenință siguranța depunătorilor din țara cantonelor, dar, pe de altă parte, transparența fătașilor. A doua întrebare. Care este acum cea mai fricoasă categorie socială din Germania și nu numai în cazul de conspirării bancare? Răspunsul lez de înțeles. Evazioniștii fiscali din Germania, care au început să se autosesizeze la garda financiară pentru a nu fi penaliști. Deci, pentru a nu primi procese penale. Durata acestei operațiuni, Alexandru, de restituire a taxelor fiscale cu dobândă aferentă plus amenzile legale, durează în Germania circa 6 săptămâni, iar candidații, în cursa de recâștigare a onoarei fiscale, pierd cam 50% din banii depuși din Elveția. Așadar, iată, statul german își repatriază 400 de milioane de euro depozitați de evazioniști în Elveția. Și acum urmează a treia întrebare, adresată tuturor celor care ne ascultă.
Stimate doamne și stimați domn, cum credeți că este bine sau ce preferați noastră, evaziunea fiscală sau pur și simplu plata legală a taxelor? Mulțumesc, Mihai, pe săptămâna viitoare. Dacă domnul Vulpescu îi place, îi aștept răspunsul. Eu pot să spun, domnule, nu vă închipuiți ce mă bucur că și în Germania sunteți croci. Stimate doamne, cu cât lumea câștigă mai mulți bani, cu atâta se ocolesc taxele și sunt operațiuni și sunt oamenii, nu contează că sunt nemți, români, englezi, americani. Când e vorba de bani, toți sunt slabi. Vor să ducă acolo, vor fi cei mai bogați din cimitir, știți vorba veche românească. Mulțumesc, Mihai, pe săptămâna viitoare, muzică și apoi ascultători noștri. Face to crash, I got you. No need to ask, I got you. Just get on the phone, I got you. Come and pick you up if I have to. What's weird about it? It's where right at the end. Mad about it, just figured it out in my head. I'm proud to say I got you. Let's be bigger than that. And remember, the cooling out dark, when you're both alone. We won't survive it. No drama, no need for pressure. Just wanna say, I got you. Maraton de duminică de Alexandru Rusu la România Actualități. Maraton de duminică, din nou întrebări de la dumneavoastră, ascultătorii noștri, adresate invitațiilor maratonului, doamna Ileana și Romulus Vulpescu. Domnul Marian Lăcătuș din Buzău, vă ascultăm, bună seara. Bună seara, am două întrebări. Vă rog. Văd că CNA-ul s-a apucat să dea chiar și amenzi, s-a apucat să sancționeze greșelile de limbă. Vreau să vă întreb, ce părere aveți despre decizia asta? Oare oamenii aceia de la CNA nu știe că corectitudinea limbii nu se apără prin măsuri polițienești? Așa, și a doua. Da. Nu știu, văd că lingviștii ne recomandă tot felul de termeni așa zis corecți. Trafic, erbivor, ferăstrău, pioneză. Poporul nu spune așa. Poporul spune trafic, erbivor, ferăstrău și pioneză. Nu-i mai bine să se pronunce așa cum spune tot poporul? De ce se încăpățânează lingviștii și le recomandă forme de astea? Am înțeles. De ce se opun transformării limbii? Am înțeles, domnule Marian, că duci domnule Ana Vulpescu, pentru că suntem pe terenul lingvistic și apoi domnul Vulpescu pentru CNA. Domnule, mereu se apar tot felul de reguli. Eu știu, când am învățat eu o carte, nici una, nici una, nici unii, nici alții se scriau separat. Acum niciun, niciuna
a hotărât Institutul de Lingvistică și Academia să se scrie într-un cuvânt. Vedeți, dumneavoastră, sunt niște norme, unele sunt bune, nu toate sunt bune. Știți că pe lumea asta este greu să fie totul bun. Sunt niște norme, pentru că sigur că eu știu, de exemplu, la mine la țară se zice șușa. E, totuși, trebuie să zicem șosea, nu? E bine să se impună niște norme, dar ele e bine să-și țină seamă și de ceea ce se pronunță în mod obișnuit. Dar dacă în mod obișnuit se pronunță greșit, trebuie totuși să respectăm normele. De pildă, ceva ce se obișnuia, se spunea, eu continui, tu continui, el continuă, ea continuă. Acum, eu continuu în ultima vreme. Acum, ce să spunem? Ce să spunem? Ne conformăm unor norme? Asta se întâmplă. Se iau niște hotărâri de niște autorități, ele pot fi respectate sau nu pot fi, sau să nu fie respectate. În general, trebuie să se țină seama și de ce se pronunță în mod obișnuit, dar trebuie să se țină seama și de etimologie, deci de unde se trage cuvântul. Asta este cel mai important lucru într-o limbă, să ții seama totuși de unde se trage cuvântul. Nu știu dacă... Domnule Romul Zulpescu, în legătură cu CNA-ul și greșelile de limbă, monitorizare. În legătură cu CNA-ul... Mai ales că ați fost membru în CNA. Da, am fost membru al CNA-ului, o legislatură, ca să spun așa. Aceste greșeli de limbă, să zic așa, nu se puteau cenzura. Noi n-aveam dreptul să o facem. Noi puteam să le semnalăm. Și nici acum CNA-ul nu are dreptul de a da amenzi sau ceva. Vă dau un exemplu, iar nu l-am dat. De pildă, peste tot sau multă lume spune în continuu sau în continuu. Nu este, este continuum, continuul este o un substantiv care înseamnă ceva neîntrerupt. Și nu poți să spui, eu... E un adjectiv continuu. Da, așa. Continuitatea e. Continuitatea e, așa. Dar este și continuumul. Continuum. Da, noțiunea de... Cum este maximum și maxim. Așa. Exact. E, toate lucrurile astea sunt chestii de nuanță pe care, încă o dată, nu le poți... sar poate de la una la alta. Vedeți, sunt ciudățenii pe care poate n-are legătură ce spun eu acum, de pildă, cu retrocedările astea numeroase și tot felul de cum să spun, s-a expropriat, ziceam eu într-o vreme, ceva ce nu trebuia expropriat niciodată, proprietatea cuvântului, cuvântul propriu, cuvântul nimerit a exprima adevărul, nu? Corect. Maestre, facem o mică trecere până la următorul ascultător pe care îl rog să ne aștepte, până la Râmnicu Vâlcea, acolo este un meci foarte important. Deja au trecut 3 minute, exact. Mugur Corpacești în direct. Bună seara tuturor, suntem în minutul 4 al întâlnirii dintre Dinamo Volgograd și Orchim Râmnicu Vâlcea, campioanele Rusiei și României. Este 1-1, destul de multe greșeli până acum în această întâlnire, cum spuneai și tu, foarte importantă, poate tocmai de aceea presiunea extraordinară și-a pus amprenta pe jocul de celor două echipe. E adevărat sau nu e mai puțin adevărat că și cei doi portari și-au făcut treaba foarte bine. În urmă cu puțină vreme, Hmirova, o puștaică de 19 ani, formidabilă, a fost principala marcatoare a Rusiei la campionatul mondial de anul trecut din China. Se știe, Rusia a cucerit atunci al patrulea
titlu mondial la ultimele 5 ediții. Spuneam, Hmirova reușește să arunce de pe picioare, reușind să o surprindă în același timp pe portărița noastră Paula Rădulescu-Ungureanu. Atacul este al Olchimului, care astăzi, dacă va reuși să învingă, dar să vedem contraatacul Dinamo Volgograd, excepțional însă, se retrage Cristina Neagu, singura marcatoare a echipei noastre până acum, minutul 5, 2-1 pentru Dinamo Volgograd, reușește să recupereze o minge și astfel echipa noastră este din nou în atac. Cum suntem obișnuiți, 2500 de spectatori au luat cu asalt sala Traian de aici din Râmnicu Vâlcea, o încercare de pasă, Cristina Neagu pentru Ionela Gâlcă, însă rusoaicele au reușit până acum să ghicească aceste atacuri ale formației noastre și până în acest moment, cel puțin, Gâlcă a fost anihilată de apărarea extraordinar de mare, nu vă puteți închipui, 1,85 m, probabil media de înălțime a echipei rusești, cel puțin pe faza de apărare. Acum contraatac la capătul ei, este numărul 17, Stepanova, însă ne apărăm încă o dată, senzațional, posibilitate de fază rapidă, pasă Meiroșu pe extremă pentru Maier, aruncă 7 metri, va fi probabil o aruncare de la 7 metri, să vedem ce au decis cei doi arbitri suedezi, Johansson și Klikko, mai țin puțin legătura aici la Râmnicu Vâlcea, spuneam, o victorie importantă ar fi pentru Olchim Râmnicu Vâlcea, Viborg a câștigat meciul ei de aseară cu Hipo Niederösterreich, un meci în care campioana Danemarcei și a Europei a avut o principală marcatoare pe Cristina Vărzaru, care a înscris de 14 ori, așadar și dacă Olchim va câștiga în această seară, va avea 4 puncte la fel ca și Viborg, iar Volgograd și Hipo vor rămâne cu 0 puncte. Va fi din capul locului un moral foarte bun pentru finalul acestei grupe. Rămânem însă cu o ratare echipei noastre, minutul 6, aici la Vâlcea, 2-1 Volgograd Olchim. Mulțumesc, Bogor Corpaci, vom reveni. Ne vom întoarce pentru finalul meciului de la Râmnicu Vâlcea. Deocamdată propun să mai luăm în direct un ascultător și, bineînțeles, un set de două întrebări, probabil. Domnul Dan Ionescu de la Reșița, bună seara! Bună seara! Domnul Vulpescu, cu stimă, vă simpatizez și vă... mi sunt simpatic și haios, mai ales cu Ciulandra. Acum ce? O să încerc... Cu ce anume? Cu Ciulandra. Ați explicat dumneavoastră cum se manifestă fenomenul. Da. Acum o să încerc să mă refer la fata noastră Morgana, de la capătul tunelului, Mărița noastră mulsă permanent. Ce părere aveți dumneavoastră din punct de vedere etic, despăgubirile morale și materiale care trebuie să le dea poporul sau reprezentanții regimurilor și profitorii sistemelor sociale? Vă mulțumesc cu stimă. Vă rog frumos, domnule, vorbesc. Da, eu vă spun, aveți dreptate, nu aceste retrocedări, că și restituirile de averi și asta sunt ciudate. De altfel, noi știm cum să cam fac treburile astea. În majoritatea cazurilor, aceste restituiri sunt întemeiate. Dar, adică pe niște acte cinstite. Dar ele sunt deseori pe acte fabricate, pe acte falsificate, urmate de niște vânzări succesive la diversi proprietari pentru ca să șteargă urma, să piardă urma. Și pentru mine una dintre cele mai ciudate, ca să spun așa, retrocedări este o retrocedare de titlu, dacă mă pot exprima așa, aceea dată fostului suveran al țării, Mihai I, căruia i s-au restituit niște averi fabuloase, așa, care au aparținut coroanei României, care era o instituție de stat și pe vremea aceea, și nu casei regale, care este o instituție privată. Casa regală a fost o instituție privată. S-a făcut această confuzie, poate voită, poate nu, dar nu știu. Și mai ales că, între noi fie vorba, există, cum să vă spun eu, un contencios între statul român și fostul suveran,
care știm cu toții ce relație a avut cu RSS-ul, că a primit, a fost unul singur suveran din Europa care a primit Ordinul Victoria, Ordinul Pabeda. Și știm cum au dispărut tablourile și s-a dovedit cu acte, cu tot în regulă. E, or, aș zice eu, legat de asta, e cazul să-i să păstreze titulatura fostului suveran de majestatea sa, regele? Păi noi trăim într-o republică. Abdicare i-a luat acest drept. El este un fost suveran. Noi trăim într-o republică regală și într-o regalitate republicană. Muzică și apoi ne întâlnim cu comentatorul Maraton și poetul George Stanca. Vom asculta chiar acum la Maraton o altă trupă propusă pentru selecția Eurovision. Este vorba de Pasager și piesa Running. Open your eyes, spare me the lies. I know what you're made of, I can see right through your disguise. You've wasted my time just faking. I'm losing my patience waiting. So better start packing or I'll start breaking. You're running out of time. I'm running out of trust. Our love has turned to dust. My feelings are so true. I'm sick and tired of you. Don't make my day. It's not safe to stay. The highway's free, but in the end, we all have to pay. Your loving has been deceiving, and I need someone to believe in. But this time you don't act surprised, and hurry up, you're leaving. You're running out of time. I'm running out of trust. Our love has turned to dust. My feelings are so true. I'm sick and tired of you. Our love has turned to dust. My feelings are so true. I'm sick and tired of you. You're running out of time. I'm running out of trust. Our love has turned to dust. My feelings are so true. I'm sick and tired of you. Maraton de duminică de Alexandru Rusu la România Actualități. De regulă, următorul invitat al maratonului este prezentat comentatorul și jurnalistul George Stanca. Astăzi, de controversatul Valentine's Day, am putea să-l prezentăm poetul George Stanca. Bun venit la maratonul de duminică. Bine v-am găsit, preferăți mâna doamna Vulpescu, bună seara, domnul Vulpescu, Da, suntem în casa Elenei și a lui Romulus Vulpescu. George, am vorbit acolo despre... Acolo este o bibliotecă și ai două biblioteci vivante și doi oameni de supracultură. Așa, am vorbit mai devreme despre Valentine's Day. Eu mă bucur măcar că avem prilejul să vorbim cu doi oameni deosebiți despre dragoste. Te-am rugat săptămâna trecută, pentru că de săptămâna viitoare începem să vorbim despre fotbalul nostru, cel de toate zile, dacă o începe. Dacă nu s-o amâna, dacă vom avea terenuri. Așa, să pregătești și tu o poezie de dragoste, de Valentine's Day, așa. Păi vreau să spun că m-ai luat total nepregătit, n-am pregătit poezia,
dar o găsește soția mea imediat, că și eu am pe Ilana mea lângă mine. Uite, tu ce părere ai? Un investmentat în taior de fendeleș, eu un costumul suplu cu croiul fără greș, mergeam la o serată mondenă, balmascată, unde chiar vorba simplă suna ca o erată. Tu mă îndemnai discret să graseiez, mă simțeam mic, aveam complexe mari de mic burghez, făceam tot gestul șui și emotive, îmi lăsam ochii jos, ba mă uitam în sus, spre lampioanele lascive. Mi-am pus și mască la un moment dat, am și dansat, m-am amețit apoi de vals, alcooluri și parfum și de aici am uitat tot. Nu mi-amintesc nimic, nimic, nicicum. George Stanca, de Valentine's Day. Domnul Romul Zulvescu spune că o să-și amintească poezia ta, George. Tu ce părere ai despre Valentine's Day, scurt? Nu e sărbătoarea mea, nu e sărbătoarea noastră, e sărbătoare de împrumut, comercială, se pupă ăștia în inimioare. În inimioare. Păi inimioare, le lăște, bani între ele și fac scuze. Adică dacă poți să faci și puțin fata decoltată, băiatul ușor dezbrăcat, să fie și Valentine sexy, să poate numai banul să iasă. Nu mai are nimic, n-ai nimic comun cu tradițiile românești. Eu sunt un anti, dar violent anti-Valentine's Day, dar am doi copii care uneori se comportă ca doi Valentine's Day. Adică, sunt și la ordinea zilei ca să nu se facă de râs în gașcă. Mulțumesc, da. George, pe săptămâna viitoare. Vă îmbrățișez pe suflet pe toți trei. Domnule Romul Zulvescu, haideți să recitați și dumneavoastră o poezie înainte de cântecul lui Tudor Gheorghe în fiecare zi. Și să spunem ceva și despre poezia pe care o va cânta Tudor Gheorghe, ați scris-o nu în țară. Exact. Fiecare zi, da. Dom'le, e scrisă în 65, în noiembrie 65, unde credeți? În Azerbaidjan, la Baku. Ce făceați acolo? Păi eram într-o delegație compusă din mine însumi, ca să zic așa, că n-a avut nimeni curaj să meargă în perioada aia, 65, vă dați seama, după declarațiile făcute de președintele Ceaușescu, rupem cu rușii, mă rog, toată povestea o știți, n-a avut nimeni curaj să meargă și m-au trimis pe mine și eu am avut curajul să merg și am dus. Eu i-am spus, du-te, dragă, că nu se mai trimite nimeni niciodată la Baku. Haideți să ascultăm piesa lui Tudor Gheorghe. Până atunci, maestru va pregăti și Tristi Samor pe următoarea repriză cu invitații noștri. Fiecare zi ne batem joc de păsări, de iubire și de mare. Și nu băgăm de seamă că în loc rămâne un deșert de disperare. Ne invadează lenea unui vis pe care îl anulăm cu o șovăire. Ne reculegem într-un cerc închis ce nu permite ochilor să admire. Ne răsucim în așternut posat, însingurați în doi din lașitate. Mințindu-ne cu guri care prefac în zgură sărutările uzate. Ne pomenim prea goi într-un târziu, eu ne permis de joasă treaptă tristă. Prea sceptici
și prea singuri, prea-n pustiu, ca să mai știm că dragostea există. Fiecare zi ne bate-n floc de păsări, de iubire și de mare. Și nu băgăm de seamă că în loc rămâne un deșert de disperare. Maraton de duminică de Alexandru Rusu la România Actualități. Ne reîntoarcem în studioul maratonului găzduit astăzi de familia scriitorilor Ileana și Romulus Vulfescu. Sunt deja doi ascultători la telefon, dar... Ultimii era... în direct. Exact. Doamna Liliana Artenescu din București, sărut mâna. Bună seara! Sărut mâna! Mulțumesc foarte mult pentru privilegiul de a intra în legătură cu dumneavoastră. Am de adresat un fel de comentariu, întrebare, celor doi mari prieteni ai noștri. Vă rog. Dacă se poate, face o propunere legislativă pentru ca toți cei care spun așa e România, trăim în România, plecați din România, să fie amendați, domnule. Mulțumim mult! Doamne, poate să stase că mai are. Da, zice. Se poate? Da, spuneți. Dacă se poate să comenteze puțin această inflație de virgule rostite pe care le urăsc de tot sufletul, în așa zisele cacofonii în interiorul așa ziselor cacofonii sau unei cacofonii reale și dacă se poate lămuri, cum se poate să spui în mijlocul unei fraze virgulă, acolo nu e loc de virgulă, nu-mi place deloc chestia asta. Mulțumim mult de tot. Doamna Ileana Vulpescu, vă rog. Eu n-am înțeles bine ce a întrebat doamna. Prima întrebare, dacă se poate face o problemă legislativă ca cei care spun plecați din România, ne-am săturat din România, să fie amendați. Dacă? Să fie amendați. Da, cei care declară că pleacă din România, că s-au săturat de România, de țară. Să fie amendați. Nu, doamna, de ce să fie amendați? Să fie lăsat să plece. Să fie lăsat să plece, să vadă cum este și în altă parte. Ducă-să, ca să zic așa. Cum să vă spun? N-au decât să plece, nimeni nu-i oprește astăzi. Nu putem să amendăm pe nimeni, pentru că, în sfârșit, unii vreau să vă spun că pleacă în mod justificat. Eu mă gândesc la medici, ne-au plecat anul trecut 3.000 de medici din România. O să ajungem să importăm și măcar de-am importat din China, fiindcă ea sunt foarte buni. Pleacă în mod justificat. După 11 ani de medicină, 6 ani în care dai 54 de examene ca să absolvi facultatea și 5 ani... de secundariat, așa e zicea pe vremea mea, astăzi se numește altfel cum zice, rezidențiat, totuși au un salariu pe care o femeie de serviciu de la o bancă nu l-ar accepta. Da. Gândiți-vă că oamenii ăștia trebuie și ei să trăiască. Atâta timp cât sunt rezidenți, să știți că nu le bagă nimeni nici un leu în buzunar. Ei, nu se poate să trăiești la nivelul ăsta, nu-i putem condamna. Vă rog să mă credeți, nu condamn pe nimeni care pleacă. Sunt unii care pleacă de prea mult bine, dar sunt foarte mulți care pleacă de rău, fiindcă n-au cu ce să trăiască și își fac iluzia că o să trăiască mai bine în altă parte, să le ajute Dumnezeu. Dar să spui că te-ai săturat de România, eu nu accept. Nu accept să spui că te-ai săturat de țara ta. Tu nu accepti, dar ei spun. Și o spun pe toate căile. Și asta, din păcate, nu poate fi amendat cu nimic. Amendat în sensul de pedepsit. Nici penal, nici civil, nici nimic. Eu am o vorbă. Ducă-să unde
și a dus mutul, iapa și surdul. Imediat vom trece și la ultimul ascultător în direct. Mugur Corpaci, în ce minut suntem și cât este scorul la Râmnicu Vâlcea? Da, nu ne aude Mugur Corpaci. O să rog să revină dacă... Da, te rog, Mugur. Echipa noastră, sper că mă auzi. Acum da, nu? Acum da. Da, mă auzi? Da, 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 cât e scorul? Da, da, păi am vorbit de un minut aproape. A, nu, 22, nu am zis, minutul aici la Vâlcea. 10-6, Olchim, Dinamo, Volgograd. Au fost 5 minute perfecte pentru campioana noastră care a reușit să ia un avantaj, a zice eu, liniștitor în perspectiva pauzei. Iar în regulă, Mugur, o să te rog să, să te blochezi și o să rog colegii din studio să lase calea deschisă lui Mugur Corpaci la Râmnicu Vâlcea. Ultimul telefon în direct. Doamna Ana Maria din București, salut, bună, bun venit! Bună seara și felicitări pentru emisiune și bun venit între noi celor doi oameni de mare valoare. Să vă ajute Dumnezeu să faceți ceva și pentru viața noastră. Pentru că atâta timp cât există oameni ca dumneavoastră, mai sunt speranțe de redresare a societății noastre. La ora asta sunt abandonuri de toate felurile, dintre care cele mai cumplite sunt trei abandonuri care fac parte din dragoste, umanitate și respect față de ființă. Sunt copiii abandonați, sunt bătrânii abandonați și îmi pare rău că nu toată lumea iubesc animalele. Știu. Și sunt animale abandonate. Dacă aceste trei categorii de ființe ar fi mai bine băgate în seamă, cred că pe undeva s-ar redresa puțin societatea. Și mai e una din cele mai mari abandonuri, abandonul cărții. Dacă omul nu citește, dacă omul nu citește, nu poate să pătrundă nimic din viața asta. Vă mulțumim din suflet pentru telefon. Se apropie știrile și pentru că vorbeați de carte și de abandon, haideți să o încercăm să o restituim noi. Îl rog pe domnul Romul Zvulpescu să recite o poezie înainte de a veni știrile și a intra în ultima oră de program. Da, vă rog, aș fi vrut să recit o poezie, nu cea pe care ai anunțat-o, o poezie numită Schlager. Am avut o mare și plăcută surpriză acum puțină vreme la o premieră a Teatrului Național unde s-a jucat un spectacol scris de mine. Unul dintre oamenii cu care m-am întâlnit la un moment dat ieșind din scenă după aplauze, după așa, a fost Dan Buric. Un excepțional regisor și actor, dansator, e mult, da. Și el la un moment dat, nu știu cum, mă vede și eu zic, dar ce cauți aici? Ce domnule, lasă că mai știm și noi, zice el. Și se apucă și îmi recită, ceea ce m-a impresionat, da? O poezie pe care să vă rostesc eu acum, care se chema Schlager. Și asta m-a impresionat teribil de mult, pentru că omul o știa pe din afară și o spunea bine. Maestre, rog colegii din studio să-mi spună câte minute mai sunt până la știri. Exact un minut și 20 de secunde. Nu, atunci vom face altceva, luăm muzică până la știri și după știri, înainte să începem tiebreak-ul, domnul Romulus Vulpescu va recita poezia pentru a avea timp. Așadar, ora 20 aduce știri la România Actualități, până atunci Hotel Cam Ezoan, o nouă propunere pentru Eurovision. Long time ago, we were like one. All that we needed was sunshine and raining. Earth's gonna change, needs her revenge. Is there any way we can make it right again?
It's time to be strong. Aici București, Radio România, actualități. Ora exactă. A fost ora 20. Bună seara, sunt Cristina Dumitrescu, ascultați știrile orei la Radio România Actualități. Președintele PDL, Emil Bogle, cere public omologilor săi social-democrat și liberal să precizeze dacă susțin sau nu reducerea imediată a numărului de parlamentari și trecerea la un legislativ unicameral, potrivit rezultatelor referendumului organizat în luna noiembrie 2009. Într-un interviu pentru agenția Mediafax, Emil Boc i-a acuzat pe reprezentanții PSD și PNL că tergiversează deliberat începerea în acest an a dezbaterii despre reducerea numărului de parlamentari de la 471 la 300 și despre trecerea la un parlament unicameral. Liderul principalului partid de guvernământ a precizat că pentru a fi operate schimbările menționate este nevoie de două treimi în plenul fiecarei camere a Parlamentului și a susținut că dacă PDL ar putea să realizeze singur acest proces, ar face-o imediat, dar că în aceste condiții este nevoie de sprijinul întregii clase politice. Peste 26.000 de persoane au vizitat Palatul Parlamentului la acest sfârșit de săptămână în cadrul programului Parlament Deschis, un eveniment de popularizare a celei mai mari clădiri administrative din lume. Vizitatorii au avut acces în sălile reprezentative pentru activitatea Camerei Deputaților, dar și în câteva spații care nu fac parte în mod obișnuit din circuitul de vizitare, cum ar fi cabinetul președintelui Camerei și sala de plen. Roberta Anastase a jucat de altfel și rolul de ghid pentru vizitatori. Ea a spus că acțiunea a fost una de succes, motiv pentru care ar putea fi repetată într-o perioadă de timp relativ scurtă. Ofensiva militară de amploare a trupelor ISAF, declanșată ieri în sudul Afganistanului, a înregistrat progrese, chiar dacă se află abia într-o primă fază. Potrivit agenției France Press, declarația a fost făcută astăzi de generalul James Jones, consilier pentru securitate națională al președintelui Statelor Unite Barack Obama. Generalul Jones a calificat momentul drept important, fiind pentru prima dată când Statele Unite regrupează toate aspectele noii strategii în Afganistan. Tot astăzi, fostul vicepreședinte republican, Dick Cheney, în mod obișnuit un oponent al președintelui Obama, a arătat că susține pe deplin politica acestuia în Afganistan, inclusiv trimiterea suplimentar a 30.000 de militari. Forțele NATO și cele afgane participă de ieri de dimineață la cea mai amplă ofensivă declanșată de la înlăturarea regimului talibanilor în 2001. Aproximativ 20.000 de persoane au fost evacuate astăzi în Franța din cauza unei bombe datând din cel de-al doilea război mondial. Dispozitivul cântărea 500 de kilograme și a fost găsit în centrul localității Caen, cu ocazia unor lucrări de construcție. Geniștii chemați să îl dezamorseze au decis că trebuie evacuată peste 15% din populația orașului. Se estimează că bomba data din vara anului 1944, când trupele aliate au debarcat în Normandia. Și cel mai mult noros cu precipitații în sud și sud-est în următorul interval de timp, acum la București 1 grad și 750 de milimetri, coloană de mercur, presiune atmosferică. Bună seara, stimați ascultători, sunt Adrian Fetecău, ne grăbim către Râmnicul Vâlcea sperând la vești bune de la Mugur Corpaș. Mugur? Da, bună seara, din nou vești excepționale, aș zice, de aici de la Râmnicul Vâlcea, unde Olchim conduce 14 la 7, excepțională repriză făcută de fetele noastre, fetele antrenate de Radu Voina, mai ales pe faza de apărare, acolo unde Steluța Luca și Valeria Beșe funcționează ca pe vremuri, înainte de accidentarea gravă a Valeriei Beșe, care a ținut-o aproape un an de zile în afara terenului de handbal. De asemenea, cu Neagu acolo în centrul apărării și cu Ionela Gâlcă, cea care face multe momente om la om la Cocetova, a treia marcatoare din Liga Campionilor în acest sezon. Ei bine, în acest fel, Olchim a reușit să securizeze semicercul de 6 metri. Nu mai vorbim și de Paula Rădulescu. Pe faza de atac au fost câteva acțiuni excelente, mai ales pentru linia de 9 metri. Acum contraatac, vizitiu la capăt
Bogdanescu lui și este gol! Pe sub picioarele Sedoi Chinei, 15-7, incredibil, campioana Rusiei, campioana campioanei mondiale, este în genunchi aici în sala Traian, după ce la mijlocul acestei prime reprize, Olchim avea avantaj de un singur gol, 7-6, s-a făcut apoi 10-6, iar încet, încet, vă spuneam, și grație unei defensive formidabile, cum este și acum cea a Steluței Luca, dar cei doi arbitri suedezi văd un fault mai dur al Steluței și o elimină din teren timp de 2 minute, exact 2 minute mai sunt. Aș vrea să te întreb, Adi, dacă putem rămâne să transmitem finalul acestei prime reprize, dacă nu vom reveni ceva mai târziu. Da, haideți să rămânem aceste 2 minute. Da, sigur, așa mă gândeam și eu, 1 minut și 54 de secunde până la finalul primei reprize. Atacul este al oaspetelor, rusoaicele aruncă Makeeva, campioană mondială, de altfel sunt numai puțin de 4 campioane mondiale în echipa Dinamo Volgograd, antrenată de Victor Iabih. E vorba de Sedoikina, de Hmirova, de Levina și de Makeeva, această Makeeva, pivotul echipei din Volgograd, care acum a obținut o aruncare de la 7 metri. Iese Paula Rădulescu-Ungureanu dintre buturi. Intră Talida Tolnai pentru a încerca să oprească aruncarea Olgei Levina, centrul campioanei mondiale și al campioanei Rusiei. Aruncă și marchează. A reușit să o păcălească pe Talida Tolnai. Tolnai a rămas între buturi, nu a ieșit în față și Levina a reușit să o păcălească. 15-8, oricum, un ecart încă substanțial pentru campioana noastră, care, vă spuneam, a făcut o primă repriză excepțională. Mai ales ultimele 15 minute au fost superbe. Atacul este al echipei noastre, 1 minut și 20 de secunde. Vizitiu, Mei Roșu și Cristina Neagu sunt la linia de 9 metri. Vizitiu încearcă acum o pasă spre Mei Roșu, care se deplasase undeva în extrema stângă și este un timp de odihnă pe care îl cere Radu Voina. Îl văd un pic nervos pe antrenorul nostru, probabil că a gândit altfel faza de atac de mai devreme, însă până la urmă am avut șansă. Mingea a ieșit în afara terenului de joc dintr-o handbalistă de la Dinamo Volgograd. 4 goluri pentru Ionela Gâlcă. Spuneam la un moment dat că rusoaicele ghiciseră acest joc cu pivotul al echipei noastre, care de altfel este unul dintre cele mai bune momente ale Olchimului și ale Naționalei României. Ei bine, de la un moment dat încolo, Gâlcă a reușit să pivoteze acolo formidabil în centrul apărării ruse și a marcat de numai puțin de 4 ori. De asemenea, Neagu, 2 goluri. Adina Mei Roșu, surpriza plăcută. Se știe, Adina a avut un sezon mai slab anul acesta în Liga Campionilor. Ei bine, Adina Mei Roșu a marcat 2 goluri foarte importante și trebuie să spunem că toate acestea, meciul se reia acum 1 minut și 10 secunde până la finalul primei revize, toate acestea în condițiile în care Narcisa Lecușanu, chiar dacă a fost recuperată, nu a intrat pe teren decât 2-3 minute. Narcisa Lecușanu, coordonatoarea de joc a Olchimului. Foarte multă mișcare. Acum Pușcașul ajunge să arunce de pe extrema stângă, însă se pare că a fost o trecere prin semicerc al Ionelei Gâlcă, astfel încât posesia este a rusoaicelor și Makeeva marchează. Foarte bună pasă Olgei Levina, rapidă această Olga Levina, care o găsește pe Makeeva. Suntem în inferioritate numerică. Vă reamintesc că eliminată ceva mai devreme Steluța Luca, capitanul echipei noastre, probabil unul din ultimele atacuri, nu, e ultimul atac sigur, 30 de secunde până la finalul primei reprize. Mei Roșu pentru Pușcașul, suntem pe extrema stângă. Mei Roșu încearcă o pătrundere, excelent, fentă și aruncă peste Sedoikina. Ce gol marchează Mei Roșu, ce meci face Mei Roșu în această seară în fața campioanei Rusiei, 16-9, doar 10 secunde, să sperăm că vom reuși să ne apărăm. Îl văd și pe Radu Voina, foarte agitat la marginea terenului, arătându-le jucătoarelor sale ce au de făcut. Aruncă tare de pe picioare Cocetova și se ratează, astfel încât prima repriză se încheie cu 16-9 pentru Olchim în fața lui Dinamo Volgograd. Vom reveni. Radio România și LS Record lansează cel mai nou album pe CD semnat integral de Victor Socaciu. Muzică, text și interpretare.
Iedera, album ce va fi promovat dintr-un turneu național de lansare cu spectacole susținute de cantautor în Ploiești 17 februarie, București 18 februarie, Timișoara 25 februarie, Oradea 26 februarie și Cluj 27 februarie. Albumul Iedera conține 12 piese noi, este produs în parteneriat cu domeniile Ostrov și recomandat de Radio România. Acestea sunt sunetele dimineții. Puse alandala, sunetele rămân opuse oricărei muzici. Propuse cu pricepere, ele încep să sune a spectacol. Diminețile au muzica lor. Urmărește show-ul începutului de zi la România Actualități. La 6 bate gongul de bună dimineața. Până la 10 ai muzică, știri, informații despre trafic și vreme, reportaje, interviuri, vorbe de duh și ziceri cu tâlc. În spectacolul sezonului matinal la România Actualități. Diminețile noastre sunt ale tale. Ținem să-ți oferim cea mai bună muzică. Ținem să te informăm exact și la timp. Ținem să cunoști lumea alături de noi. Ținem la tine. România Actualități. Ține pasul cu viața. A treia oră de program a maratonului, peste doar câteva minute ne vom reîntoarce în direct cu scriitorii Ileana și Romulus Vulfescu, rubrica Tiebreak, iar până atunci, Ania Marina, All the Same to Me. Am revenit în casa familiei Vulpescu. Veți vedea, tiebreak-ul este o repriză rapidă de întrebări și de răspunsuri. Sunt 25 de întrebări lăsate de ascultătorii noștri. O să vă rugăm să încercăm să răspundem în 20 de minute. Până atunci însă să ne achităm de două datorii. Prima dintre ele, poezia pe care trebuie să o recitați, maestru Romulus Vulpescu. Cea pe care o știa pe din afară de Ampuric. Da, dar aș vrea înainte de a, dacă îmi permiteți, înainte de a spune asta, mă simt cumva dator față de o distinsă doamnă care a atras atenția asupra abandonurilor cu tare. Și unul dintre cele mai dureroase este cel cu animalele părăsite. Or, vreau să-i spun că am fost foarte impresionat zilele astea de o știre pe care am citit-o în ziar. Există undeva în câmp, era o tabără din asta, glina sau nu știu unde, de animale. Anins sau depus nămeții. Cine credeți dumneavoastră, ceva care m-a impresionat extraordinar? Pușcăriași, domnule. De la Jilava, mi se pare. Au plecat cu lopețile, au tăiat drum, au ajuns la animale și le-au adus
au dezăpezit, au adus mâncare. Unul dintre cele mai impresionante lucruri și asta pe mine n-am fost niciodată supărat pe oameni închiși. Își plătesc vinile, greșelile pe care le-au făcut. Dar asta este ceva care îi crește teribil în ochii mei. Mai ales că în timp, acum un număr de ani, eu am lucrat cu niște oameni de la Jilava și am făcut un spectacol caragiale acolo. Deci sunt legat de ei și asta mi-i face și mai apropiat sufletește pentru gestul extraordinar pe care l-au făcut. Iar mai ales că micii vinovați stau în pușcărie și aia mari nu spun pe unde stau. Păi îi trimit pe ceilalți la pușcărie. Șlagăr, Romul Zulătescu. Deci poezia pe care mi-a recitat-o, am rămas uimit, Dan Buricu, uimit și încântat, evident. Femei cu pulpe glorioase și sânii triști ca de război, femei purtând infernul în oase și un rai târziu în ochii goi, femei ce mi-au zâmbit aseară și care mi-au furat în zori dorința seacă și într-o doară a unei scurte sărbători, femei al căror preț declină și într-al cărora gest dorm fecioare doldora de vină și gustul unui veac diform, în alte, Doamne, târfe scunde cu care în cuplu am sărbat acel joc jilav de secunde al famei voastre de bărbat. Salut în voi amorul moarte, deplâng prezentul meu adult și acel ecou știut de moarte, la voi, sub sânul stâng, l-ascult, femei cu pulpe glorioase și sânii triși ca de război, femei purtând infernul noase și un rai târziu în ochii goi. Fără să fiu telepat, știu că Adela Călugărul este în studio. O să vă rog să răspundem foarte, foarte scurt, într-o singură propoziție. Avem foarte mulți ascultători, să ne încadrăm și în timp. Adela, te rog. Bună seara, Alexandru, bună seara și distinșilor tăi invitați. Vom începe cu întrebările venite prin telefon. Prima întrebare, Daniela Bacinski din Iași. Care este secretul longevității cuplului dumneavoastră? Doamnă, unitatea de păreri. Panele Kim din Brăila, acum faceți legătura între ziua îndrăgostiților și politică? Aoleu! Domnul Romul Zulpescu, mai și să... Eu nu fac nicio legătură. Ați auzit părerea noastră despre Valentina și... Nu, ce legătură? Noi avem dragobetele noastre, ei au Valentina lor, să fie sănătoși. Da. Nicolae din Urlați, de ce a dispărut bunul simț? E, doamnă, la câte au dispărut, vă mai și mirați? Nichituc Dumitra din București are o întrebare pentru doamna Ileana Vulpescu. Mai putem procura din librărie Arta Conversației? Da, doamnă, cred că puteți și de la niște chioșcuri de asta care vând și ziare. Nicolae Arsenescu din București. Domnule Rusu, vă mulțumim foarte mult pentru invitații din această seară. Avem mai mult ca oricând nevoie de asemenea repere morale. Stimați invitați, vă rog să-mi spuneți ce credeți că se mai poate face pentru redresarea morală a societății noastre. Nu știu. Sincer vorbim. Doamna, numai Dumnezeu mai poate să mai dea răspuns. Cunoașteți faptul că Marin Preda ar fi fost propus pentru premiul Nobel pentru literatură? Nu, eu am fost bun prieten și am fost bun prieten cu Marin Preda. I-am făcut o prezentare grafică la Viața ca o Pradă, pe care eu în glumă îi spuneam Viața ca o Predă de Marin Pradă și așa mai departe. Prezentare grafică i-am făcut-o și chiar frumoasă la o ediție. Nu știu asta, n-am, acum v-a avut pe dumneavoastră, dar orice e posibil, adică bine ar fi fost, cum să spun, îl merita din plin, l-ar fi meritat din plin, dar cum din păcate Nobelul postum nu se atribuie, rămâne cu Nobelul din sufletele noastre. Petre din București, domnule Vulpescu, ce cotitură a luat scriitura dumneavoastră în urma volumului apărut în 1979? Adică arte et meserie, pe care lumea îl citează greșit, arte et sau și meserii. Nu, artele e mai multe, meseria e numai una singură. Ce cotitură să ia? N-a luat nicio cotitură, a mai scris alte cărți. Nu cred că
a însemnat ceva special. A fost un volum pe care l-am îngrijit ca de obicei eu și cu grafică și cu tot, dar mai mult nu, nimic. O întrebare pentru doamna Vulpescu. Credeți că traducerea cărții Arta Conversației apărută în Moldova este una corectă? Doamnă, dar nu este o traducere. În Moldova se vorbește limba românească cea mai curată, la aia care o vorbesc și care nu sunt rusofoni. Adică au luat, fără să mă întrebe, ceea ce m-a supărat, pentru că era plină de greșeli, că eu n-aș fi cerut niciun leu să mi se dea pentru ea, dar s-o fi văzut și eu, pentru că a apărut plină de greșeli. Dar cum traducere din română în română, ferească bunul Dumnezeu. Fără comparație, dacă îmi permiteți, mi-aduc aminte, știu ce replică a dat Mihail Sadoveanu când a auzit că i s-a propus o asemenea traducere, între ghilemete. Și a zis, piei, nu fii rușini, cum să mă traducă pe mine din română în română? Din românești. Bine. Marius Vasile din județul Galați, limba română este o limbă fantastică. Cum se scrie, așa se și citește. În noua conjunctură europeană, de ce limba română nu este o limbă internațională? Doamnă, orice limbă devine internațională când reprezintă o mare putere. Noi, din păcate, nu suntem. Cine ține banul, ăla împrăștie limba. Manea Alexandru din București, o întrebare tot pentru doamna Vulpescu. Cine ar putea să învețe pe politicieni arta conversației în condițiile în care folosesc greșit limba română? Și aici mă refer la almanahe, succesuri sau prioritate zero. Doamnă, i-aș mai trimite la școală. Și dacă îmi permiteți, apropo de almanahe și alte chestii de genul ăsta, să spune periculozitate, ceea ce e o aiureală. O să ajungem mâine pe mâine să spunem primejdiozitate, dacă tot o luăm pe calea asta. Dați voie să vă spun, mă surprinde că la persoane foarte cultivate găsesc mai mereu. Continuăm acum cu întrebările venite prin SMS de la domnul Surdu. Cu tot respectul, stima și venerația față de activitatea literară a distinșilor soți Vulpescu, vă rog să ne spuneți cât de profund și actual este dictonul Cărțile din cărți sunt scrise. Nimic nu poate să fie mai adevărat decât cărțile din cărți sunt scrise. Pentru că nicio carte nu trece prin fața unor ochi să nu pătrundă și în minte și să nu rămână ceva din ea acolo. Pop Teodor, cum a contribuit arta conversației la făurirea dragostei eterne atât de frumos să zugrăvită în poezia de stil? A trecut prin curtea ei și a nimerit în curtea mea. Nu știu, în măsura în care scrisul nostru ne-a influențat cumva reciproc. Adică asta e. Ea își scrie cărțile ei, eu scriu cărțile mele, dar asta nu înseamnă că nu ne criticăm reciproc și nu ne dăm textele înainte de apariție la lectură. Mai ales că eu am un suflet de cenzor. De-aia spuneam eu că părul să îl tai la cenzură, de-aia i-am tăiat părul la cenzură. Ea e. Acum o întrebare venită pentru domnul Vulpescu din partea lui Mihai Manoliu din Călăraș. Mă aflu la umbra unui geniu pe care îl întreb, cum ați reușit transmiterea simțirii din limba franceză în limba română? Păi nu știu. Am avut profesori buni în liceul, în școală de franceză. Unul dintre ei a fost Ion Vicol, un dascăl extraordinar. Și m-a interesat limba franceză, am învățat-o și fiind un romanist și făcând filologie romanică, am învățat italiană și italiană veche, am învățat spaniolă, de altfel și nevastă mea știe, am învățat portugheză, am învățat chiar portugheză braziliană, din care am și tradus o carte. În general, nu știu, și până s-a lipit de mine franceza, deși eu, sincer să fiu, nu-i prea ador pe francezi ca nație, nu știu cum să spun. Le admir teribil de mult cultura, dar mai puțin îi admir ca oameni. Pe mine mă atrag mai mult ca oameni italieni, mă atrag mai mult ca oameni spanioli.
dar asta nu înseamnă că nu am învățat franceză chiar și cu dialecte și cu, mă rog. Așa cum o nevastă nu înseamnă femeia ideală a unei vieți, nici iubirea pentru o cultură nu înseamnă și iubirea pentru poporul care este reprezentat. Adela, te rog. Vă mulțumesc pentru răspunsurile de până acum. Vă doresc multă sănătate și o viață îndelungată. Vreau să vă dedic un mic catren. Am dorit să ne întâlnim cu acești doi mari titani, chiar de Sfântul Valentin și peste 40 de ani, o poezie venită din partea lui Ștefan Vlad. Mulțumim de a să ne ferească bunul Dumnezeu. Ce părere aveți despre intenția UDMR de formarea unei regiuni separatiste care se cuprinde județele Mureș, Harghita și Covasna? E o ticăloșie. E o ticăloșie pe care o urmăresc ei de pe vremea regiunii autonome maghiară. Mureș. De regiunea autonomă maghiară. Așa, de pe vremea socialismului din România. Și nu le trece deloc și cred că sper să nu se întâmple să mergem cu pașaport la noi în țară. Vă ascult, vă rog. Eu vreau să vă spun următorul lucru. Cea mai importantă forță politică, nedeclarată politică, ci Uniunea Democratică, este UDMR-ul. Este singurul care știe ce vrea în țara asta și urmărește și obține. Așa că să ne fie rușine nouă românilor. Când vă mai putea cumpăra din librărie o nouă ediție din Arta Conversației? O puteți cumpăra și acum? Că există pe la, mai ales pe la chioșcurile care vând presă. Pe la Obor, pe dincolo de Sfântul Gheorghe, mai jos spre Unirii. Mihai din Botoșani, mulți poeți și scritori în general au plecat dintre noi și din păcate ne aducem aminte de ei doar la zilele aniversare. Și asta dacă ne mai aducem aminte. Oare acest lucru este demn? Nu, doamnă, nu este demn deloc să n-ai memorie. Care este poezia dumneavoastră de suflet, Ionul Luca din Grecia? Pentru cine? Probabil pentru amândoi. Maestră Romanus Vulpescu. Doamnă sau domnule, nu știu cui trebuie să răspund. Știți cum e, un părinte își iubește toți copiii cam la fel. Nu o să-ți iubească pe unul mai mult, pe altul mai puțin, spune, domnule, asta îmi place, aia nu. Nu știu, n-aș putea să vă răspund. Doamna Horaciu a fost întrebat odată ce vers îi place cel mai mult din el și l-a citat pe cel mai prost. Marian Cotrău din Salonta, ce corespondențe literare de suflet aveți? Pe cine? Pe doamna Vulpescu. Amândoi, doamna Vulpescu. Sau amândoi. Doamna, eu în literatura română i-am repere pe Eminescu, pe Caragiale, pe Creangă, pe Rebreanu. Așa, ca să vă spun câteva repere. Din literatura cealaltă, mă rog, zisă universală, dar de fapt este mondială, pentru că în univers ori mai fi și alte literaturi, ce să vă spun? Să menționez o femeie, Marguerite Yourcenar, Memoriile lui Adrian. Și ar fi o listă mult prea lungă. Și la mine la fel, pot să vă spun, la literatura română, ea n-a mai înșirat și eu continui să înșir niște autori extraordinari, și ca poeți, și ca prozatori, și ca esteți, ca tot ce vreți dumneavoastră. Unul dintre ei este Divinul Călinescu, George Călinescu. Ce să vă spun? V-a spus nevastă mea de Rebreanu. De altfel și în literatura contemporană, adică există, știu că va șoca pe multă lume ce spun, unul dintre poeții la care eu țin foarte mult, enorm de mult, este Adrian Păunescu. E un tip nemaipomenit. Scrie o poezie extraordinară. Rare ori dă alături, greșește, ca să zic așa, de altfel în poezie, ce înseamnă a greși? Nu înseamnă deloc, nu înseamnă nimic. Să-ți spui gândurile. Și cam asta ar fi. Iar
un Eugen Barbu, ce să spun, un extraordinar de mare scriitor. Sunteți... Deci ar fi... Da. Da, da, haide. Sunteți nostalgică după ceva anume, estimată doamnă? Doamnă, sunt nostalgică după copilărie, când nu îmi făceam atâtea gânduri rele cât îmi fac în ziua de azi. Dacă ați scrie o carte despre dumneavoastră, ce titlu i-ați spune? Dezamăgire. Ați avut vreo pană de imaginație vreodată? Doamnă, cred că pană de imaginație am tot timpul. Care este cartea cea mai măreață și decăpătâi ce cuprinde toate domeniile vieții și principiile vitale care conduc sufletul la împlinire, iubire și devenire totală cu Stimă Ionel din județul Cluj? Bine. Bine. Doamnă, mi-este greu să spun care ar fi. Eu când simt nevoia să limpezesc așa mintea, mai citesc Eminescu. Dar aș spune eu, care, fără să fiu un habotnic, Biblia este o carte extraordinară. Este una dintre cele mai frumoase cărți ale lumii. Sfânta Scriptură, mă rog, cu Vechiul, cu Noul Testament, nu intru în amănunte, dar cu Scripturile. De aceea să și numesc Scripturile, cele sfinte. Da. Încheiem tie-break-ul cu câteva cuvinte venite din partea lui Ioan Tuina din județul Olt. Felicitări, domnule Rusu, în bunul dumneavoastră obicei ne oferiți un nou regal intelectual prin acest cuplu perfect, sub toate aspectele, modelul ideal pentru cei mai tineri. De la arta conversației care mi-a înflorit studenția în medicina craioveană la superbele perle lirice ale domnului Romulus, sunt fericit că îi pot asculta, la mulți ani cu sănătate. Ne bucurăm că am făcut o fericire a ascultătorilor noștri. N-am niciun merit, este meritul invitațiilor mei. Propun să-i dăm legătura lui Mugur Corpaci pentru 5 minute la Hambal, răstimp în care noi, festivitatea de exact, felul, noi da? Hotărâm aici unde trimitem cărțile. Deci Mugur Corpaci, 5 minute, microfonul ți aparține. Mulțumesc foarte mult, Sandu, a venit aici în sala Traian din Râmnicu Vâlcea în minutul 38, am intrat deja în minutul 38, 18 la 13, Orhim Râmnicu Vâlcea, Volgograci, un faul dur al Macheevei asupra Adinei Meiroșu, nu este Patricia Vizitiu, cea care a fost trântită la pământ, 2 minute eliminare pentru puternicul pivot al lui Dinamo Volgograd. Trebuie să spunem că am trecut prin momente foarte, foarte dificile în condițiile în care 1 minut și 7 secunde campioana Rusiei a avut 2 jucătoare în plus pe teren, am reușit să ținem de minge 1 minut și am scăpat astfel de câteva goluri iminente ale acestei formații extraordinar de puternice. Acum noi suntem în superioritate, 18 la 13, minutul 38 al întâlnirii, atacul este cu Meiroșu, acum Patricia Vizitiu pătrundere și este 7 metri pentru că a fost apărare în semicerc numai puțin de 2 jucătoare ale echipei Dinamo Volgograd s-au apărat în suprafața de protecție a portarului, astfel că va fi o aruncare de la 7 metri. Ramona Maier a marcat de 3 ori de la linia de penalitate până acum în această întâlnire, ea are 4 goluri, la fel cum de altfel a reușit să înscrie și Ionela Stanca Gâlcă, pivotul nostru, Narcisa Alecușanu, foarte puțin folosită în acest meci. Vă reamintesc că ea a fost accidentată în multă perioadă la linia de 7 metri, gol! O păcărește pe Sei Dăichina, care a lăsat piciorul de sprijin mult prea târziu și astfel a putut Narcisa să marcheze un gol important pentru că, iată, scorul devine 19 la 13, vă reamintesc la pauză, a fost 16 la 9, un avantaj de 7 goluri. Dinamo Volgograd a început însă mult mai bine această a doua repriză, sunt sigur că antrenorul Victor Riabiha a avut multe să le spună la pauză elevelor sale, încercare de pătrundere pentru Levina, e faultată de Ramona Maier, dar în timp util, astfel încât va fi doar o aruncare de la 9 metri. Din păcate, Steluța Luca are 2 eliminări de câte 2 minute la următorul fault și la următoarea eliminare ea va primi cartonaș roșu. Ar fi o pierdere foarte mare pentru defensiva noastră care a funcționat foarte bine în această întâlnire. De altfel, aș spune că dacă meciul va fi câștigat, va fi câștigat de apărarea din fața Paulei Radulescu. Acum, forțare pentru Olga.
Galevina, spuneam, coordonatoarea de joc și a naționalei Rusiei, campioană mondială, 4 jucătoare, Zedoichina, Hmirova, Levina și Makeeva, au fost campioane mondiale în China la sfârșitul anului 2009, Cocetova, care de altfel este și cea mai bună jucătoare a echipei Dinamo Volgograd, principal, a treia marcatoare din Liga Campionilor în acest sezon, a avut un accident de mașină și nu a putut participa la campionatul mondial. Excelent această succesivă, mici ajunge în extremă, gol! Marcat de Pușcașu, Iulia Pușcașu, al doilea gol pentru ea în această seară, 20-13. Iată, cele două minute de inferioritate ale echipei ruse ne-a permis să marcăm de două ori și astfel să reducem iarăși la 7 goluri diferența, același ecalt care a fost și la pauză, 16-9 atunci, am avut emoții, a fost și 16-12 în acest debut de repriză a doua, minutul 33, acum aruncă Levina, excepțional această jucătoare, Olga Levina, de altfel 4 goluri pentru ea în această seară, de altfel la linia de 9 metri, Dinamo Volgograd stă foarte bine cu Hmirova, principala marcatoare a Rusiei la campionatul mondial. Gâlcă, ce pasă de la Beșe, Valeria Beșe joacă așa cum o știam în urmă cu un an și jumătate, când era motorul echipei. Ei bine, Valeria Beșe a jucat excelent și pe faza de atac, a marcat un gol și acum această pasă perfectă pentru Ionela Gâlcă, dar mai ales în apărare, acolo în centrul apărării, împreună cu Steluța Luca. Levina atacată imediat de Steluța Luca, nu s-a dictat nimic, posibilitate de contraatac pentru echipa noastră, Pușcașu însă nu reușește să prindă mingea recuperată până la urmă de Cocetova. Se joacă cu garda jos de la o poartă la cealaltă, Hmirova, vă spuneam, golchetera echipei naționale a Rusiei la campionatul mondial, 19 ani, un talent fabulos, de altfel se așteptau toți specialiștii la un duel aici la Vâlcea între Hmirova de o parte și Cristina Neagu de cealaltă parte, probabil în 2-3 ani vor fi cele mai bune handbaliste din lume. Acum se deschide foarte bine pe extremă la numărul 9, Avdekova, care a fost blocată excelent până acum de Ramona Maier, dar este al doilea gol al Avdekovei, care marchează pentru 21-15, minutul 41 al partidei, 19 minute așadar până la final. Vizitiu a revenit pe teren la linia de 9 metri, pe interdreapta, acum un faul dur, foarte dur, și 2 minute eliminare pentru Olga Levina. Ce moment bun ar trebui să fie pentru Olchim în condițiile în care Levina, playmakerul echipei din Volgograd, va sta pe banca de rezerve timp de 2 minute. Patricia Vizitiu este la pământ, să sperăm că ea-și va reveni foarte repede, și Ionela Gâlcă a fost accidentată destul de dur în prima repriză, însă doctorii noștri au alergat foarte repede. Da, Sandu? Mugoro, să te rog să revenim la finalul meciului. Vești bune și de la Râmnicu Vâlcea și mulțumim. Spun, da, minutul 41, 21-15. Mulțumesc din suflet, Mugur Corpaș, revenim pentru finalul meciului. Între timp, noi aici am hotărât și unde ducem premiu. Întreba cineva mai devreme care este secretul, să spunem, longevității familiei Vulpescu. Vă mărturisesc, prieten, că aveți o bucățică din acest secret și o să rog colegii să introducă fundalul sonor cu Safri pentru a face festivitatea de premiere. Și Nana Vulpescu și Romulus Vulpescu trimit cartea în același loc cu dedicație doamnei Ana Maria, cea care a vorbit despre abandonul de copii, da, de bătrâni și de animale. Ceea ce zic eu, mai ales de animale. Suntem la finalul dialogului nostru. Domnul Romulus Vulpescu va recita și o poezie de despărțire, să spunem, în această duminică excepțională. Spuneți-mi, vă rog frumos, ce părere aveți despre cărțile care se vând acum cu ziare sau ziarele care se vând cu cărți invers? Doamne dragă, bună și rea. Adică eu zic să nu se condiționeze această treabă, dar faptul că niște gazete scot niște cărți la un preț accesibil este cu totul și cu totul laudabil. Totul este să nu condiționeze. Adică să, domne, nu iei cu carte, nu iei nici gazeta. Nu, dar alminter este o foarte bună inițiativă. Da, nici eu n-am nimic împotrivă decât povestea asta a condiționării. Ori ei, nu e DVD-ul, nu e ea, nu se poate. De ce? E ridicol, eu a trebuit să renunț la niște jurnale pentru că nu mi se dădea o carte pe care o avem în trei ediții.
Cartier român, ce să facă? Adică de ce? Mă mir că te-ai abținut să nu ai și intrapat. Da, mă rog. Spuneți-mi, mai este vremea pentru spiritele enciclopedice? Este totdeauna vremea pentru spirite enciclopedice. Cine își închipuie că nu mai există, se înșală. Sunt foarte rare, nu se mai poartă, dar există. Există, domnule, există. Așa cum există profesori buni, există medici buni și care nu iau niciun leu, există și personalități enciclopedice. Numai că nu se pun în valoare, că nu apar în pielea goală pe reviste și stau acasă și muncesc. Aceeași părere, om. Într-adevăr, oameni de tip enciclopedic, ca să spun așa, de, cu gândire, cu mod de a vedea lucrurile, există din fericire și foarte mulți la noi în țară. Atât de mulți încât unii dintre ei au și fost exportați. Sau exportat ei, sau au fost cumpărați. Importați. Sau i-a importat străinătatea. Păi da, dacă o treime din personalul lui Gates este compus din români, asta ce spune? Maestre Românus Vulpescu, literatura română a avut o boemă superbă. Dumneavoastră vorbiți undeva despre statul Lașuietă. Se stătea Lașuietă frumos, acum parcă e mult scandal între scriitori. De ce credeți că a dispărut boema sau dacă mă înșel eu cumva și boema există undeva? Probabil că există, eu nu mai am cum că nu mai circul, nu mai ies din casă, dar am sentimentul că boema n-a dispărut. Au dispărut boemii, cumva. În sensul că șueta continuă să se facă. Nu se mai face la un șpriț, nu se mai face la cafenea, că toate astea acum au căpătat un aer din ăsta de Valentine's Day, adică toate au, lasă că și prețurile, între noi fie vorba, au crescut. Păi la o șuietă să stătea la o țigară și la o cafea, printre altele, și la o bere. Păi acum, ia să vedeți, țigările sunt, ăștia sunt pedepsiți, fumătorii sunt pedepsiți. Ăștia care beau cafea sunt pedepsiți, toată lumea e pedepsit. Pensionarii ce să mai vorbesc, că noi suntem pensionari. Adică creșterea asta a prețurilor a dus și la niște dispariții, mă tem. Da, să sperăm că nu e așa și că nu știu eu, care nu mai ies din casă. Acum este spiritul de gașcă. Ăsta domină. Vreau să vă mulțumesc din suflet pentru faptul că ne-ați găzduit și să mulțumesc și în numele ascultătorilor noștri. Domnule Romulus Vulpescu, vă rog să încheiem șueta noastră, dacă îmi dați voie să-i spun așa, pentru că îmi place cum, la noi a cum sună, cu poezia dumneavoastră. Sigur, mi-ați sugerat dacă aș vrea să recit, să citesc poezia Duminica de ieri. Da, deși Duminica de ieri e încă astăzi și de-abia mâine se va putea vorbi de ea la trecut, că a fost ieri. Da, hai să devansăm cumva. Este o poezie pe care am scris-o în 1963, în octombrie. Aprind țigara și te aștept să vii pe o bancă de pe stradă la amiază, secundele acestei argintii se scutură ca verbele într-o frază. Foșnesc șoptit, vecini cuvântul plopii, și degetele-mi vântul le resfiră. E o liniște de umbră când te apropii și mâna mea vibrează și e liră. Nis pașii mici și rari, porniți spre gară, peronul despărțirii să-l refuze. În părul tău mai e un rest de vară, dar vine ție toamna-ți stă pe buze. Se îmbracă în demnitatea mărăciună. Duminica de ieri și-a scos coroană. Săruturile tac. Zi tristă
lume. Rămas bun ochi, rămas bun târg, rămâne rană. Rămas bun din casa familiei Vulpescu. Maratonul continuă cu handbal până la ora 21. Sunt Alexandru Rusu, la revedere!